Și-au trăit ei mult și fericiți. Iată că povestea s-a terminat pentru cel care a ascultat. Bravo, a spus Oleg, închizând cartea. Ei bine, Maria, ți-a plăcut povestea? Mi-a plăcut, tati, a răspuns fiica de 5 ani a lui Oleg, Maria. Eu iubesc poveștile. În ele întotdeauna se întâmplă minuni diferite. Magie. Ar fi minunat să fie așa și în viață. Da, ar fi grozav. A fost de acord Oleg cu fiica sa. Tati, dar ce? În viață nu se întâmplă minuni deloc? Se întâmplă, probabil. A ridicat umerii bărbatul, dar eu până acum nu am întâlnit. Ah, mi-aș dori atât de mult să se întâmple o minune și mama noastră să se întoarcă la noi, a suspinat Maria. Să coboare de pe norișori moi și să rămână cu noi pentru totdeauna. Și eu mi-aș dori foarte mult asta, fetița mea, aș da totul pentru asta, dar, din păcate, este imposibil, așa ceva nu se întâmplă. Tati, povestește-mi încă despre mama mea. Ce fel de femeie era? Cea mai bună, nu-i așa? Da, cea mai bună, bună și foarte frumoasă, a răspuns Oleg, simțind cum din nou îi vine un nod în gât. Soția lui, Natalia, mama Mariei, a murit acum 4 ani, iar bărbatul nu putea să creadă pe deplin în asta. Nu-i venea să creadă că viața unei femei tinere și sănătoase s-ar fi putut încheia atât de brusc. În acea zi nefericită, Natalia a plecat la centrul comercial, iar Oleg a rămas acasă cu fiica. Nimic nu prevestea nenorocirea. Era o zi obișnuită de sâmbătă. Oleg avea liber și, prin urmare, nu a avut nicio problemă să-și lase soția să meargă la cumpărături și să se relaxeze, iar el a rămas cu Maria. Natalia plănuia să cumpere o rochie elegantă pentru fiica ei, care urma să împlinească 1 an în 3 săptămâni, și, de asemenea, a decis să se răsfețe și pe ea cu o nouă ținută. Oleg și Natalia plănuiau să sărbătorească ziua de naștere a Mariei într-un cafeneu de familie. Deja au făcut lista invitaților și au plătit un avans. Vroiau să organizeze o adevărată sărbătoare pentru rude și prieteni în cinstea micilor prințese. Oleg a hrănit-o pe Maria, a adormit-o pentru somnul de zi și a decis să se ocupe de cină. Îi plăcea să gătească ceva gustos pentru ei doi în timpul liber. În bucătărie, bărbatul a pornit televizorul și s-a oprit imediat de groază. Se difuza o ediție de urgență a știrilor locale, unde vorbeau despre un incendiu în acel centru comercial unde plecase Natalia. Bărbatul îngrijorat a luat telefonul și a încercat să o sune pe soție, sperând că ea se află deja pe drum spre casă. Sau poate că s-a răzgândit și a mers la un alt centru comercial, sau a decis să facă o vizită unei prietene. Orice, doar să nu fie acum acolo unde este incendiul. Dar telefonul Nataliei nu răspundea. Oleg era în panică și nu știa ce să facă, unde să fugă și unde să-și caute soția. Și nu putea acum să plece din casă, deoarece nu avea pe cine să lase copilul adormit. Natalia nu s-a mai întors acasă în acea zi. Dintr-o întâmplare nefericită, ea s-a aflat în centrul incendiului, iar șansele de supraviețuire pentru tânăra femeie erau practic inexistente. Tot ce s-a întâmplat atunci Oleg își amintește vag, în fragmente, ca într-un vis negru, ca într-un coșmar. Părea că odată cu moartea soției iubite, întreaga lume s-a prăbușit. Nu voia să trăiască, dar a fost nevoit să se strângă în brațe pentru fetița lui, căci acum Oleg era și tată și mamă pentru ea. Fetița, din cauza vârstei, desigur, nu înțelegea nimic și avea în continuare nevoie de dragoste și îngrijire. La creșterea fetiței, Oleg a fost ajutat de mama Nataliei. Lilia Stepanovna și-a pierdut fiica unică, iar acum nepoata era pentru ea principalul sens al vieții. Dacă nu ar fi fost Maria, femeia ar fi murit de durere. Lilia Stepanovna a preluat grijile pentru fetiță, astfel încât Oleg să poată lucra. Soacra venea la ginere în fiecare dimineață în zilele lucrătoare și pleca seara, când bărbatul se întorcea de la muncă. Și Oleg îi era foarte recunoscător pentru asta. Nu își imagina cum ar fi supraviețuit durerii și ar fi făcut față fără Lilia Stepanovna. Părinții lui Oleg trăiau într-un alt oraș, așa că nu puteau ajuta cu nimic. În plus, ei participau activ la creșterea celor 3 nepoți pe care i-a născut sora mai mare a lui Oleg și soacra, cu care până la moartea Nataliei bărbatul avea o relație tensionată, a devenit treptat o persoană foarte apropiată pentru el. Au petrecut mult timp împreună, discutând, amintindu-și de Natalia, și îngrijirea pentru Maria i-a unit foarte mult. Când fetița a împlinit 3 ani, au dat-o la grădiniță.
Dar nici aici nu s-a putut fără ajutorul Lilia Stepanovna. Ea stătea cu nepoata când Oleg era bolnav, astfel încât să nu fie nevoit să ia concediu medical. La muncă, acest lucru nu era bine văzut. Și adesea o lua pe Maria de la grădiniță, dacă tatăl ei întârziase la muncă sau voia să petreacă timp cu prietenii. Lilia Stepanovna nu se amesteca în viața personală a ginereului. Mai exact, nu știa dacă el are o viață personală, dar înțelegea că un bărbat tânăr, care și-a pierdut soția, chiar dacă foarte iubită, nu este obligat să se înscrie în mănăstire. Singurul lucru de care se temea Lilia Stepanovna era că, dacă ginerele va aduce acasă o nouă stăpână, s-ar putea să nu le placă prezența în viața lui Oleg a mamei soției sale decedate. Și cum se va comporta ginerele, nu se știa. Ce, dacă va ceda dorinței femeii sale? Gândurile că ar putea fi lipsită de comunicarea cu Maria uneori nu-i dădeau liniște Lilia Stepanovna. Pierzându-și fiica unică, se agăța de viață doar pentru nepoată. Dar, deocamdată, se temea degeaba. Oleg era complet absorbit de muncă și de creșterea fiicei. Nu își putea imagina că în viața lui va apărea din nou o femeie iubită. Dragostea lui pentru Natalia era atât de puternică. Bărbatului îi se părea că încă o iubește pe soția sa decedată. Nu trecea zi fără să se gândească la ea, fără să-și amintească tot ce a fost bun între ei. Îi era foarte dor de Natalia, mai ales când se uita la Maria, care era atât de asemănătoare cu mama ei. Maria iubea foarte mult când tata îi povestea despre mama. Îi plăcea să se uite mult timp la fotografiile ei, care erau foarte multe atât pe computer, cât și în albume. Natalia adora să fie fotografiată. Parcă voia să lase cât mai multe fotografii pentru fetița ei, care o va cunoaște doar prin poveștile tatălui și ale bunicii și prin aceste numeroase imagini, din care zâmbea o femeie tânără și frumoasă. Desigur, fetița nu-și amintea deloc de mamă, căci nu avea niciun an când Natalia a murit. Oleg se gândea adesea cu regret că fetiței îi lipsește dragostea feminină. Desigur, avea o bunică iubitoare, dar totuși, era altceva. Și, poate, în adâncul sufletului său, și-ar fi dorit ca în viața lui să apară o femeie bună și grijulie, care să poată iubi pe Maria ca pe propria ei fiică, iar el să devină un partener de viață fidel. Dar, deocamdată, o astfel de femeie nu i-a întâlnit. Prietenii și cunoscuții se mirau și nu odată l-au întrebat pe Oleg de ce este încă singur. Au trecut deja 4 ani, un termen mai mult decât decent, a spus odată Arcadie, cel mai bun prieten. Înțeleg totul. Natalia a fost o femeie minunată. Ați avut o dragoste puternică. Ați fost un cuplu minunat, dar ai doar 34 de ani. Poți să-ți refaci familia și să devii din nou tată. Maria va avea un frate sau o surioară. Prietene, poate că e timpul să încetezi să mai suspini după Natalia? Nu o poți aduce înapoi, iar viața ta continuă. În jur sunt atât de multe fete și femei interesante. Privește mai atent. Mulțumesc pentru grijă, Arcadie, dar se pare că nu sunt încă pregătit pentru o nouă relație. Se pare că a trecut prea puțin timp. Prea puțin, a exclamat Arcadie. Ce spui? A început deja al 5-lea an. Cât timp mai ai nevoie? 10 ani? 15? Așa îți va trece tinerețea și viața se va termina. Îmi pare rău dacă mă exprim brusc, dar cât timp poți păstra fidelitatea unei decedate? Ești un bărbat viu, normal, și trebuie să trăiești o viață plină, nu doar amintiri despre soția decedată. Toate acestea sunt deja prea mult. Hai să nu mai vorbim despre asta, a cerut Oleg și el înțelegea că prietenul are dreptate. Doliul său pentru soția decedată s-a prelungit, dar nu era pregătit să schimbe ceva. Periodic, mergea în companie, vizita prietenii, unde adesea erau fete care nu ar fi avut nimic împotrivă să-l cunoască mai bine, dar nimeni dintre ele nu l-a impresionat atât de mult încât să vrea să continue cunoașterea, cu atât mai puțin să aducă o nouă stăpână acasă. Doar să încerce să-și manifeste interesul pentru vreo femeie, cum în fața ochilor îi apărea fața Nataliei, precum și vocea și zâmbetul ei. Și deja începea să-i se pară că ea este undeva aproape, se uită la el și nu-i place că soțul se interesează de o altă femeie. Oare așa va fi mereu? Se gândea Oleg, oare este condamnat să o iubească pe Natalia până la sfârșitul zilelor sale, pe care nu o mai are lângă el de 4 ani? Ea nu mai este. Dar de ce atunci se pare că este?
Totul era atât de complicat, încât uneori capul ei era învălmășit de gânduri obsesive despre soția decedată și despre imposibilitatea de a fi fericit cu o altă femeie. Uneori, Oleg era cuprins de un sentiment de vinovăție pentru că nu și-a protejat soția în acea zi fatidică. De ce nu a simțit nimic când ea a plecat din casă? De ce nu a oprit-o? Căci el i-a propus Nataliei să meargă împreună la centrul comercial. Dar ea a spus că Maria este încă prea mică. Se va obosi și va începe să fie mofturoasă. Trebuie să o culce, să o hrănească la timp. Mai bine să rămână Oleg cu fetița acasă, iar ea să se plimbe singură prin magazine. Dar dacă ar fi insistat, e înfricoșător să te gândești. Poate că ar fi murit toți trei. Sau nu. Poate că, dimpotrivă, ar fi ieșit mai repede din acel nenorocit centru comercial. Dar ce folos acum să mai ghicești? Nu se știe cum ar fi fost. Odată, bărbatul și-a împărtășit gândurile cu Lilia Stepanovna, dar ea s-a grăbit să-l asigure că în ceea ce s-a întâmplat nu este vina lui. Eu sunt mamă și în acea zi nu am simțit nimic rău. Natalia m-a sunat din centrul comercial, atât de veselă. A spus că a cumpărat o rochie minunată pentru Maria. Iar după o oră am aflat din știri despre incendiu. Dacă aș fi putut să știu ceva dinainte, i-aș fi spus fiicei să plece imediat de acolo. Dar cum aș fi putut ști? Și tu nu te învinovăți. Oleg, și faptul că nu ați mers acolo toți împreună este o fericire. Aș fi înnebunit dacă aș fi pierdut și nepoata. Se spune că multe lucruri pot fi schimbate, cu excepția datei nașterii și a datei morții. Și fiicei mele i-a fost sortit să plece atât de devreme, tocmai în acea zi. Au trecut câteva luni. Viața își urma cursul, iar lui Oleg a început să-i se pară că își amintește mai rar de soția decedată. Și dacă să ne exprimăm corect, el continua să o amintească, doar că nu mai era o amintire atât de obsesivă și dureroasă. Imaginea soției părea că în sfârșit începe să dispară treptat în trecut, iar bărbatului i-a apărut speranța că în viața lui va putea intra o nouă iubire. A simțit din nou dorința de a experimenta acest sentiment și de a se simți din nou fericit. Odată, Oleg a fost sunat de Arcadie și invitat să sărbătorească ziua lui de naștere la cabană în duminica următoare. Va fi friptură delicioasă și multe alte lucruri gustoase și interesante, a spus vesel bărbatul. Sper că vei veni. Dacă Lilia Stepanovna va sta cu Maria, atunci, desigur, a promis Oleg, atunci ia-ți și fetița cu tine. Vor fi mulți copii, iar terenul nostru este mare, știi tu. Va fi mai bine pentru copil să nu stea acasă. Afară este cu siguranță mai bine. În duminica respectivă se anunța o vreme excelentă și însorită. Ultimele zile calde ale toamnei. Trebuie să ne bucurăm de ele. Oleg a decis să facă așa. De fapt, era o idee bună să meargă împreună cu Maria. Astfel, va sărbători și ziua prietenului său și va petrece timp cu copilul. În ultima vreme, bărbatul a muncit mult. A obținut o promovare și, în timp ce se obișnuia cu noua sa funcție, adesea rămânea la muncă, iar uneori mergea la birou și sâmbăta. Și, deși Lilia Stepanovna nu a refuzat niciodată să stea cu nepoata, dimpotrivă, îi făcea plăcere. Oleg simțea uneori vinovăție față de fiica sa. Până la urmă, el era tată și ar fi trebuit să petreacă mai mult timp cu Maria. Lilia Stepanovna se întorcea acasă de la ginere și, lângă intrare, pe bancă, a văzut o fată necunoscută. Necunoscuta a salutat-o și a întrebat. Îmi pare rău, dar ești, cumva, Lilia Stepanovna? Da, eu sunt. Iar tu, îmi pare rău, cine ești? Mă numesc Alexandra. Aș dori să închiriez o cameră undeva în zona dumneavoastră. Caut pe cineva care să mă ajute. Și mi-au spus despre tine că locuiești singură și poți să mă primești în apartament. Interesant. Și cine ți-a spus asta? A întrebat Lilia Stepanovna, încruntându-se. Aici, pe bancă, stăteau femei. Le-am întrebat dacă cineva închiriază o cameră în casa ta. Așa că mi-au dat de veste. Și-au mai spus că nu ești acasă, că te întorci seara. Așa că am decis să aștept. Și de cât timp stai aici? Deja de vreo 3 ore, cred. Nu ți-e frig? E destul de răcoare afară, iar octombrie totuși nu este vară, a spus Lilia Stepanovna. Puțin, a recunoscut Alexandra. Lilia Stepanovna s-a uitat atent la ea. Era foarte tânără, la prima vedere nu avea mai mult de 25 de ani, și asta cu indulgență.
Era îmbrăcată simplu și nu conform vremii. Jacheta era foarte subțire, blugii erau rupți. Nasul era roșu, se vedea că era frig. Lilia Stepanovna i-a fost milă de fata înghețată. Nu închiriez cameră, a suspinat ea. Nu știu de unde au luat vecinele mele asta. Dar, cum ai așteptat atât de mult și ai reușit să îngheți, hai să mergem acasă, te voi servi cu ceai cald. Mulțumesc, dar cred că totuși voi pleca. Aproape plân, a răspuns Alexandra. Trebuie să caut o locuință. La început, trebuie să te încălzești și să mănânci. Sunt sigură că îți este foame. Dacă sunt sinceră, astăzi nu am mâncat nimic. Cu atât mai mult, așa pot să leșin de foame. Hai să mergem. Am supă. Am fiert-o dimineața. Hai, Alexandra, nu trebuie să te rușinezi. Fata a urmat-o pe Lilia Stepanovna și, deja după 10 minute, mânca cu poftă o supă gustoasă. Ei bine, cum, Alexandra, te-ai încălzit? A întrebat femeia. Da, deja mai bine. Îți mulțumesc. Și supa este atât de gustoasă. Mi se pare că nu am mâncat o supă mai bună. Lasă, este cea mai obișnuită supă de pui cu tăiței. Doar că, probabil, ai fost foarte înfometată. Mănâncă în sănătate. Dacă vrei mai mult, nu te rușina. Eu între timp voi încălzi ceaiul. Am gem și prăjiturele cu mentă. Deși Alexandra a refuzat suplimentul, a băut cu plăcere ceai cu gem de căpșuni și prăjiturele cu mentă. Era evident că fata s-a încălzit în sfârșit. Pe chipul ei palid a apărut un rumân. Poate-mi povestești ce s-a întâmplat? De ce cauți locuință? A întrebat Lilia Stepanovna. Da, nu s-a întâmplat nimic. Pur și simplu, proprietara de la care închiriez o cameră a decis să vândă apartamentul și să plece la fiica ei în alt oraș. Deja s-au găsit și cumpărători. Iar mie nu mi-a spus dinainte nimic. Ieri pur și simplu m-a pus în fața faptului. Mi-a spus să eliberez apartamentul cât mai curând. De ce a procedat așa cu tine? E oarecum necorespunzător. Nu-i nimic, dacă te voi trata cu tu. Ești cu un an mai mare decât fiica mea. Câți ani ai? Nici 25 nu ai. 27. Desigur, nu-i nimic. Da, ar fi putut să spună dinainte. Aș fi avut mai mult timp. Dar ea este o femeie foarte ciudată. Practic nu am comunicat cu ea, în ciuda faptului că am locuit împreună în același apartament timp de un an. Ne salutam doar dimineața și dacă era nevoie să întreb ceva, dar așa, să stăm și să discutăm din suflet, așa cum stăm acum cu tine, nu a fost. Ei bine, toți oamenii sunt diferiți, iar ea este așa, a suspinat Lilia Stepanovna. Dar nu este frumos să te comporți așa cu tine. Despre astfel de lucruri trebuie să anunți dinainte. Dar tu de unde ești? Se pare că nu ești din zonă, din moment ce nu ai locuință în oraș. Am crescut la țară, a început să povestească Alexandra. După școală am venit în oraș, m-am înscris la colegiu, am locuit în Cămin. După colegiu, nu am vrut să mă întorc la țară. Acolo este greu cu locurile de muncă și nimeni nu mă așteaptă acolo. După moartea mamei, tatăl s-a căsătorit cu o altă femeie, iar relația mea cu ea nu a fost foarte bună. Nu s-a legat, în general. Am găsit un loc de muncă în oraș. Locuință. Am locuit câțiva ani la o femeie, pe care o chema Tamara Petrovna, ne-am înțeles bine, până a apărut fiul ei, care a fost eliberat din închisoare. A început să mă hărțuiască și a trebuit să caut o altă locuință. Am găsit, iar mai departe știți. Da, ce nefericire! Și eu, Alexandra, mi-am îngropat fiica. Singura. O chema Natalia. Și acum nepoata mea crește fără mamă. Ce nenorocire! Câți ani are fetița? Maria are 5 ani și jumătate. Nu-și amintește de mama ei. Nu împlinise niciun an când Natalia a murit. A avut loc un incendiu în centrul comercial, care i-a curmat viața. Îmi pare foarte rău pentru tine, Lilia Stepanovna. Eu aveam 14 ani când mama a murit. Îmi lipsește foarte mult. Îți mulțumesc pentru ospitalitate, pentru cina gustoasă și ceai, dar trebuie să plec. Trebuie neapărat să găsesc o cameră astăzi. Voi mai întreba prin casele vecine. Poate există femei singure care să mă primească în apartament? Măcar temporar.
Ascultă, Alexandra, a spus Lilia Stepanovna. Deci niciodată nu m-am gândit să închiriez o cameră, dar îmi place de tine și vreau să te ajut. Poți să locuiești la mine. Nu voi lua de la tine o plată separată pentru cameră. Mă poți ajuta cu utilitățile și cu treburile casnice, și deja este bine. Împreună este mai vesel. Chiar. S-a bucurat fata. Ei bine, desigur, poți să te muți chiar astăzi. Astăzi nu va fi posibil. Trebuie să n-adun lucrurile. Mâine este bine. Mâine voi fi acasă toată ziua. Așa că mută-te în orice moment. Cum îți este mai convenabil? Lilia Stepanovna, nici nu știu cum să vă mulțumesc. A exclamat fata. Cum mi-ați salvat? Nu am așteptat degeaba pe bancă. Am simțit că trebuie să aștept. Vă mulțumesc foarte mult. Alexandra era gata să o sărute pe Lilia Stepanovna. Emoțiile fericite au copăleșit fata. Alexandra, nu mulțum. Sunt bucuroasă să ajut. De ce să nu ajut, dacă pot să fac asta? Mâine te aștept cu lucrurile. Acum îți voi da numărul meu de telefon. Suni când te aștept. Voi pregăti ceva gustos, să sărbătorim puțin noua ta locuință. Maria a fost fericită că tata o ia cu el la cabană la unchiul Arcadie. Îi plăceau acest prieten vesel al tatălui și soția lui Elena. Și cu băiețelul lor, Denis, de 6 ani, fetița era prietenă. Oamenii de la cabană s-au adunat destul de mulți, având în vedere că suprafața terenului permite adunarea unei mari companii. Pe lângă familia sărbătoritului, erau părinții lui Arcadie și Elena și încă câteva cupluri, în principal cu copii. Printre cei prezenți, Oleg a observat o tânără brunetă atrăgătoare, care era fără partener. Aceasta era Cristina. Prietenul i-a prezentat-o pe fată, verișoara Elenei. Iar când s-a ivit ocazia, prietenul i-a șoptit lui Oleg să o observe pe Cristina. Din punctul meu de vedere, este o fată foarte drăguță. Aș fi încercat să o cuceresc și eu, dacă nu aș fi fost căsătorit. Cristina i-a plăcut lui Oleg, iar bărbatul s-a gândit că ar fi bine să o cunoască mai bine. Și este bine că este astăzi aici cu Maria. Nu orice femeie s-ar bucura de perspectiva de a începe o relație cu un tată singur. Și dacă Cristina nu va fi speriată de faptul că Oleg are o fiică, asta va însemna ca o șansă. Fericită, Maria alerga pe teren împreună cu ceilalți copii, iar Oleg o observa, aruncând din când în când priviri către Cristina. Fata i arunca și ea priviri curioase și, într-un moment, s-a apropiat și s-a așezat lângă el. Te deranjează? A întrebat ea zâmbind. Nu, desigur, Cristina. Poate trecem la tu, căci mă simt ca un bătrân. Ei bine, până la bătrân ești încă foarte departe, a râs fata. Sper, a suspinat Oleg, în sufletul său se simțea mult mai în vârstă decât era de fapt. A trebuit să suporte o durere atât de mare, încât nu putea să nu influențeze caracterul și atitudinea față de viață. Poate un pahar de șampanie pentru cunoaștere? A propus fata. Cu plăcere, dar sunt la volan, așa că pot să-mi permit doar băuturi fără alcool, a răspuns Oleg. De asemenea, nu sunt aici singur, ci cu fiica mea. Da, știu. Cum o cheamă pe fiica ta și câți ani are? Maria. Are 6 ani. O fetiță drăguță. Oleg, știu ce s-a întâmplat cu soția ta. Elena mi-a spus. Îmi pare foarte rău pentru tine. O tragedie teribilă. Mulțumesc. Cristina. Probabil că este greu să crești o fiică singur. Fetiței îi trebuie mamă. Nu voi spune că este ușor. Mă ajută foarte mult mama soției mele decedate. Nu-mi pot imagina cum aș descurca fără Lilia Stepanovna. Natalia a murit când Maria nu împlinise niciun an, iar soacra a preluat toate grijile pentru nepoată, astfel încât eu să pot lucra. Iar părinții tăi nu te ajută? Îmi pare rău dacă am întrebat ceva nepotrivit. Totul este în regulă, Cristina. Părinții mei locuiesc departe, în nord. Acolo am crescut. Oh, cum ai ajuns aici? Dacă ești interesat, îți voi povesti cândva. Desigur, este interesant. Eu nu am fost niciodată la nord, este atât de departe. Atunci, poate ne întâlnim în weekendul următor. Mergem undeva să ne întâlnim, dacă nu te sperie că am o fiică. Eu nu sunt din cei fricoși. Și cum poate o fetiță atât de drăguță să sperie pe cineva? A zâmbit Cristina. În plus,
Tu nu m-ai invitat la nuntă, ci doar să ieșim undeva. Tati, vreau apă, a spus Maria, alergând spre tată. Fetița a aruncat o privire rapidă către Cristina și l-a îmbrățișat pe tată. Maria, aceasta este mătușa Cristina, a spus Oleg, sora mătușii Elena. Bună, Maria, a zâmbit Cristina, ești atât de frumoasă. Bună, a salutat fetița și, după ce a băut un pahar cu apă, a alergat înapoi la copii. Fica, probabil, seamănă cu mama ei, a întrebat Cristina, reușind să o observe cu atenție pe fetiță și să observe că nu seamănă cu Oleg. Da, este o copie a Nataliei. O asemănare foarte puternică. Oleg și Cristina au mai vorbit puțin și și-au schimbat numerele de telefon, convenind să se sune. În curând, Elena a adus un tort mare și a chemat copiii la masă. În acel moment, Lilia Stepanovna și Alexandra beau și ele ceai cu tort, pe care Alexandra l-a cumpărat după ce și-a mutat lucrurile în apartamentul Lilia Stepanovna. Fata era infinit recunoscătoare gazdei sale pentru că a adăpostit-o, iar Lilia Stepanovna se simțea bine în suflet pentru că a ajutat o persoană bună. În ceea ce privește Alexandra, nu avea nicio îndoială că este o fată bună. A învățat să înțeleagă oamenii în viața ei destul de lungă. Totuși, mă simt ciudat că nu vrei să iei bani de la mine pentru cameră, a spus Alexandra. Eu nu sunt o rudă, ci o persoană străină. Știi, Alexandra, în viață se întâmplă că uneori rudele devin străine, iar străinii de sânge devin, dimpotrivă, apropiați. Noi, desigur, ne cunoaștem foarte puțin, dar dintr-un motiv sau altul, simt o afecțiune pentru tine. Nu am nevoie de bani. M-am obișnuit să trăiesc modest. Cât de mult am nevoie? Și Oleg, acesta este ginerele meu, mă ajută, îi mulțumesc. Dar tu, tânără, ai mai multă nevoie de bani. Scuză-mă, dar am observat că ai foarte puține lucruri și ești îmbrăcată foarte modest. Probabil câștigi puțin. Am un salariu mic, a recunoscut Alexandra. Fosta mea gazdă lua mult de la mine pentru cameră. Îmi rămânea foarte puțin pentru trai, doar pentru produse, nu mai era timp pentru haine noi. Și nu am pe cine să îmbrac, îmbrăcându-mă în ceea ce este confortabil. Și degeaba. Ești atât de tânără și foarte drăguță. Ai o siluetă frumoasă. Când altădată să te îmbraci, dacă nu acum? Te îmbrac și vei fi ca o păpușă. Ah, ar fi bine să întâlnești o persoană bună, Alexandra, și să te căsătorești. Ai pe cineva? M-am întâlnit cu un tânăr, dar nu a funcționat între noi. De ce așa? Nu le-am plăcut părinților lui. Au considerat că vreau să mă căsătoresc din interes, pentru a mă stabili în oraș, că am nevoie de înregistrare. Așa i-au spus fiului, că nu vor da acordul pentru căsătoria lui cu o țărancă ca mine. Vor să-l priveze de moștenire și nu vor ajuta financiar dacă se căsătorește cu mine. Și el ce a făcut? A ascultat părinții, nu a luptat pentru fericirea lui. Nu a luptat. Se pare că nu avea nevoie de o astfel de fericire. Alexandra a zâmbit trist. Înseamnă că nici tu nu ai nevoie. Nu este omul tău. Un adevărat bărbat pentru femeia iubită va muta munții, nu va permite nimănui să o rănească și nu va asculta pe nimeni. Iar acesta nu era un bărbat, ci un slab și un băiat de mamă. Da, așa este, a fost de acord Alexandra. Mi-a propus să ne întâlnim în secret de părinții lui. Îți dai seama? A spus că se va căsători cu alta, cu aceea pe care părinții o aprobă. Dar mă iubește doar pe mine. Fu, mizerie! A exclamat Lilia Stepanovna. Trebuie să fii foarte prost ca să propui așa ceva. Te iubește. Este iubire? Sper că nu te-ai mai întâlnit cu el. Desigur, nu. Aici sunt complet de acord cu tine. Nu este iubire. Nu-i nimic, Alexandra. Vei întâlni din nou o persoană bună. Nu te înțelegi cu mama vitregă, asta am înțeles deja. Dar cu tatăl cum este? Comunici. Te duci acasă? Îi sun pe tata din când în când, dar ne-am văzut doar de câteva ori după ce am plecat din sat. Tata a venit în oraș pentru afaceri și ne-am întâlnit. Nu mă duc acasă în sat. Știu cum va fi mama vitregă nemulțumită. Nu vreau să o irit cu prezența mea. Și nici nu vreau să o văd. Observ că ai o mamă vitregă clasică din povești. Ce? Atât de rea. De ce nu te-ai iubit? Nu știu, a ridicat din umeri Alexandra. Nu am avut conflicte cu ea, nu am fost nepoliticoasă. Este foarte gelos, iar eu,
Se pare, sunt pentru ea o constantă amintire a primei soții a tatălui, adică a mamei mele. Poate că asta este problema. Semăn foarte mult cu mama. Iată că nepoțica mea Maria este o copie a Nataliei, fetița mea decedată, a suspinat Lilia Stepanovna. Dar ce? Ginerele tău nu s-a mai căsătorit? Ai spus data trecută că da. Au trecut mai mult de 4 ani. Nu s-a căsătorit. Și îți mărturisesc, Alexandra, că mă tem de asta. De ce? Pentru că nu se știe ce soție va avea Oleg, poate că va fi la fel de rea ca mama vitregă ta. Mă îngrijorez pentru nepoțică. Nu orice femeie va putea să iubească și să accepte un copil străin. Nu vreau ca Maria să sufere, să fie rănită. Și mă tem că mi se va interzice să mă întâlnesc cu Maria. Nu voi supraviețui acestui lucru. Nepoata este soarele meu, viața mea, sensul meu. Continuarea Nataliei. Cine știe cum va fi, a spus Alexandra. Poate că Oleg va avea noroc și va întâlni o femeie minunată. Nu te gândi la rău dinainte. Încerc să nu mă gândesc, dar gândurile neliniștitoare mai apar din când în când. Nu cred că Oleg va rămâne singur toată viața. Este încă tânăr. E ciudat că este încă singur. Dar să nu vorbim despre lucruri triste. Poate că, într-adevăr, ginerele meu va întâlni o femeie bună. El este un om bun. A iubit foarte mult fiica mea. Desigur, Oleg merită fericirea. Fică, cum a fost? Ți-a plăcut totul? A întrebat Oleg pe Maria, când se întorceau de la cabană. Da, tati. Deci nu mi-a plăcut totul. Această mătușă Cristina nu mi-a plăcut. De ce? S-a mirat Oleg. Nu știu. M-a privit într-un fel. Are ochi răi, ca în imagine. Ce altă imagine? În cartea despre mama vitregărea, pe care mi-ai citit-o recent. Și acolo era o imagine. Așadar, mătușa Cristina seamănă cu această mamă vitregărea din imagine. Maria, nu inventa. Îmi amintesc de această ilustrație. Mătușa Cristina nu seamănă deloc cu această răufăcătoare. Seamănă, continua fetița să insiste. Toate acestea sunt fanteziile tale de copil, a spus Oleg. Și tu, mătușa Cristina, între noi fie spus, mi-ai plăcut foarte mult. Minte, a strigat Maria. Fică, nu trebuie să vorbești așa despre adulți. Nu este frumos și este nepoliticos, a observat Oleg fiicei sale. Chiar dacă adulții mint și se prefac? A întrebat Maria. Dar de unde ai dedus că mătușa Cristina minte și se preface? Ai văzut-o astăzi pentru prima dată. Sunt sigur că te înșeli. Maria nu a răspuns nimic tatălui, iar Oleg a înțeles că fiica s-a supărat pe el. Asta se întâmpla foarte rar, deoarece tatăl și fiica aveau o relație minunată. Nu se certau niciodată și se înțelegeau foarte bine. Maria creștea să fie o fetiță isteață și bună, se răsfăța rar, iar cuvintele ei despre Cristina l-au deranjat pe Oleg, îi plăcea Cristina. Fata a lăsat o impresie foarte bună asupra lui, iar Maria a plăcut-o pe Cristina, ceea ce era foarte important. De unde a dedus fiica că Cristina este rea și mincinoasă, comparând-o cu o răufăcătoare din poveste? Probabil că fetița a avut prea multe impresii astăzi. Așa că i s-a părut ceva ce nu există de fapt. Imaginația Mariei este bogată. Îi plac atât de mult poveștile, încât uneori le atribuie oamenilor reali trăsături de personaje de poveste. Dar, în timp, asta va trece. Maria, de ce te superi pe mine? A întrebat Oleg fiica după 10 minute. Maria nu a răspuns. S-a dovedit că fetița adormise. Ziua a fost într-adevăr foarte plină. Atâtea distracții și jocuri în aer liber au obosit-o pe Maria. Pe tot drumul spre casă, Oleg s-a gândit la Cristina și la ce va urma între ei. Pentru prima dată după moartea Nataliei, o femeie l-a interesat cu adevărat. Își dorea să o revadă, dar acum, în intimitate, să comunice și să se cunoască mai bine. Cristina nu a fost deranjată de faptul că are o fiică, iar acest lucru spune multe, se gândea Oleg totuși, doar reacția Mariei îl deranja. Dar poate că aceasta este doar prima impresie înșelătoare, iar dacă fiica va comunica din nou cu Cristina, va înțelege că aceasta nu seamănă deloc cu mama vitregărea din poveste. Ei, cum ți se pare, Oleg? A întrebat Cristina pe Elena, când Oleg și Maria au plecat. Un bărbat interesant, destul de pe gustul meu, a răspuns fata. Dar, ce nu este în regulă? Fiica lui.
Maria este o fetiță bună. Nu cred că nu vă veți înțelege. Este afectuoasă și se deschide ușor. Dar eu nu spun că este rea. Pur și simplu am avut deja o experiență nefericită de comunicare cu un bărbat divorțat, iar el a dedicat prea mult timp copiilor și fostei soții. Mă deranja asta. Dar aici este o situație diferită. Știi, Oleg este văduv, așa că nu are o fostă soție. Știu, dar mi se pare că este atât de atașat de fiica lui, încât dacă între noi chiar se va întâmpla ceva, eu voi fi mereu pe locul 2 pentru el. Fiica lui va sta mereu între noi. Cristina, nu exagera dinainte, a spus Elena. Te-ai gândit să te căsătorești cu el, nu-i așa? V-ați cunoscut doar. Problema este că mi-a plăcut foarte mult. Exact acest bărbat l-aș dori alături de mine. Dar mai bine ar fi să nu aibă copii. Ei bine, știi, Maria este deja aici și nu o poți da deoparte. De ce nu încerci pur și simplu să te împrietenești cu fetița? Știi, copiii cresc repede, iar Maria va crește, va trăi separat, iar tu și Oleg veți putea avea proprii copii. Bineînțeles, cu condiția să se întâmple ceva între voi. Personal, nu cred că faptul că Oleg are un copil este o problemă atât de mare. Bărbații buni, între noi fie vorba, nu sunt chiar așa de ușor de găsit. Știu asta. Așa că privește faptul că Oleg are o fiică dintr-o altă perspectivă, că Oleg, un tată iubitor și grijuliu, vorbește în favoarea lui. Va fi un soț minunat și va iubi copiii voștri la fel de mult ca pe Maria. Dar soția lui, o știai? A întrebat Cristina. Ce fel era? Oleg a iubit-o foarte mult. Desigur, o știam. Oleg este cel mai bun prieten al lui Arcadie. Ne-am întâlnit adesea cu familiile. Cu Natalia nu eram prieteni, dar ne înțelegeam bine. Nu pot spune nimic rău despre ea. Și da, el a iubit-o foarte mult. Atât de mult, încât încă este singur. Dar mi se pare că ea devine în sfârșit trecutul lui, iar tu poți să-l ajuți să o uite mai repede. Nu o va uita. Fiica lui este copia ei, a suspinat Cristina. Voiam să spun că își va aminti de ea doar ca de mama copilului său, iar pe tine te va iubi. Ea este trecutul, tu poți deveni prezentul lui. Dar nu te vei simți gelos pe Oleg din cauza soției decedate. Înțelegi că este absurd? Bine, voi merge cu el la o întâlnire și apoi vom vedea. A spus Cristina gânditoare. Oleg i-a plăcut cu adevărat. Fetei nu i-a mers prea bine în viața personală. A avut mulți admiratori, dar nu a observat pe nimeni cu care să poată construi o relație serioasă. Fie că se lipește un bărbat căsătorit, căutând distracții în altă parte, fie că se leagă de un tip care trăiește pe banii altora, care dintr-o dată se dovedește că are cardul blocat când trebuie să plătească cina la restaurant. Sau un băiat de mamă, care la 30 de ani sună mama să o întrebe dacă poate să rămână la prietena lui, iar ea are deja 29 de ani. Ar fi timpul să se gândească la familie, la copii. Ceasurile biologice ticăie. Și iată-le pe Oleg, exact bărbatul despre care visa. De încredere, realizat, inteligent, responsabil. Dar are un dezavantaj. Fiica lui, Maria. Da, o fetiță drăguță, dar străină pentru ea. Dacă se va dezvolta o relație între ei, nu se știe. Dar ar fi foarte trist să piardă un bărbat ca Oleg. Poate că acesta este ultimul ei șansă de a-și lega viața de un adevărat bărbat, nu de cineva dintre aci pseudo-bărbați care în ultima vreme tot mai des îi ies în cale. Seara, ca de obicei, Oleg o punea pe Maria la somn și îi citea o poveste. Fetița a încetat să se supere pe tată, nu știa să se supere mult timp, iar în plus era foarte atașată de el. Oleg a decis să nu mai menționeze Cristina în prezența fiicei, pentru a nu provoca din nou nemulțumirea Mariei. Până la urmă, nu este sigur că între el și această fată se va întâmpla ceva. Poate că ea va fugi de el după prima întâlnire, gândindu-se că un bărbat cu un copil nu este pentru ea. Timpul va arăta, cum se spune. Dacă totul începe să se așeze, atunci el se va gândi cum să o convingă pe Maria că Cristina este bună și bâlândă. Dar acum nu trebuie să grăbească evenimentele. Și-au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Oleg a terminat de citit o altă poveste. A închis cartea și s-a uitat la fiica sa. Maria dormea deja. S-a obosit de atâta dragoste, s-a gândit Oleg, bărbatul aranjat cu grijă păturica, cu atenție, pentru a nu o trezi, a sărutat-o pe fetiță și, stinând lumina de noapte, a ieșit din cameră.
S-a uitat la ceas. Nu era prea târziu. Cu greu Cristina dormea deja. După ce s-a gândit puțin, Oleg a decis totuși să o sune. Fata a răspuns imediat, ca și cum l-ar fi așteptat. De fapt, așa era. Îi dorea să vorbească cu Oleg, dar nu îndrăznea să-l sune prima. Nu voia să creadă că se impune. Totuși, el este bărbat, trebuie să lupte pentru afecțiunea ei. Și nu contează că la cabană, la Arcadie și Elena, ea a fost prima care a vorbit cu el. Acum să acționeze el. Au vorbit aproximativ o oră, iar după conversația cu Oleg, Cristina s-a simțit și mai bine în legătură cu el. Tinerii au convenit să se întâlnească sâmbătă, iar fata aștepta cu nerăbdare această întâlnire. Luni dimineața, când Oleg a trezit-o pe fiica sa pentru a o duce la grădiniță, fetița s-a plâns de dureri în gât. Te doare tare?" a întrebat tatăl îngrijorat. Da, a dat din cap fetița. Mă doare când înghit. Ei bine, astăzi nu te vei duce la grădiniță. Acum voi suna bunica. Trebuie să te duc la doctor. Întoarce-te în pat și poți dormi puțin. Oleg a sunat-o pe Lilia Stepanovna și i-a spus că Maria este bolnavă. Soacra a răspuns că se va pregăti și va veni. Iar Oleg a trebuit să sune și la muncă, să anunțe că se va întârziat puțin. Trebuia să aștepte să vină Lilia Stepanovna. Nu poate lăsa un copil de 5 ani și încă bolnav, acasă singur. Mă duc la nepoata mea, a spus Lilia Stepanovna Alexandrei, care se pregătea și ea să meargă la muncă. Când mă întorc, nu știu. Uneori întârzi, am multe de lucru. Așa că, dacă te întorci înaintea mea, nu te sfii, fă cum crezi. Ia orice produse și gătește ce vrei. Sper că vom mânca împreună. Nu vreau să trăiesc ca într-un apartament comun. Desigur, Lilia Stepanovna, nu vă faceți griți. Să-i dorim sănătate nepoatei dumneavoastră. Acum este toamnă și sezonul răcelilor începe. Vremea este înșelătoare. Asta e adevărat, Alexandra. Îmbracă-te mai bine. Te îmbraci în acea jachetă subțire. Nu ai nimic mai cald. Numai o geacă de iarnă, dar este pentru iarnă, a răspuns Alexandra. Da, pentru geaca de iarnă este încă de vreme. Dar nu ai o jachetă de toamnă mai groasă. Am avut, dar am purtat-o atât de mult încât s-a deteriorat. A trebuit să o cer. Am vrut să cumpăr, dar nu am avut bani. Am plătit fostei gazde la începutul lunii pentru cameră. M-am gândit că îmi va returna măcar jumătate. Am plecat aproape cu 3 săptămâni mai devreme. Dar a refuzat să-mi returneze banii. Cum adică a refuzat? A spus că nu-mi datorează nimic, că este compensație pentru că am locuit la ea și am folosit vasele ei, lenjeria de pat. A amintit că am spart cândva o farfurie, deși am cumpărat alta în loc, dar a spus că aceea era preferata ei, amintire de la bunica, iar farfuria era plină de crăpături. Ce mizerie! A strigat Lilia Stepanovna. Cum poate cineva să fie așa? Acum înțeleg de ce nu ți-a spus dinainte despre planurile ei de a vinde apartamentul. A făcut-o intenționat, ca să plătești pentru o lună întreagă. Bine, Alexandra, vom găsi o soluție. Totul, mă grăbesc la stație. Oleg mă așteaptă. Pe seară. Lilia Stepanovna a dus-o pe Maria la doctor, iar când a hrănit-o cu prânzul și a pus-o la somn, a decis să verifice ce lucruri au rămas acasă de la fiica ei decedată. Cea mai mare parte a lucrurilor, după moartea Nataliei, le-au dus cu Oleg la biserică, pentru a fi date celor nevoiași. Dar unele lucruri ar fi trebuit să rămână. Inclusiv o haină de toamnă călduroasă cu glugă. Era complet nouă. Natalia o cumpărase și nu a apucat să o poarte niciodată. Dintr-un motiv oarecare, Oleg a decis să o păstreze. Îi plăcea foarte mult Nataliei. Aștepta cu nerăbdare vremea potrivită pentru a o purta. Dar, din păcate, nu a apucat. Femeia a deschis dulapul și a văzut că haina este la locul ei. Natalia și Alexandra aveau o constituție similară și aceeași mărime, așa că Alexandra va putea purta haina aceasta, a decis Lilia Stepanovna. Seara, când Oleg s-a întors de la muncă, ea i-a cerut permisiunea să ia haina. Ia-o, desigur. De ce îți trebuie? S-a mirat bărbatul. Vreau să o dăruiesc unei fete bune, dacă nu te deranjează. Nu mă deranjează, a răspuns Oleg. Și eu mă gândeam deja că ar fi bine să dăm cuiva această haină. Este complet nouă. Chiar are eticheta.
Lilia Stepanovna nu a vrut să-i spună lui Oleg despre Alexandra, gândindu-se că va face asta altădată. Când Lilia Stepanovna a ajuns acasă, Alexandra se întorsese deja de la muncă și pregătea cina. Ce bine miroase, a spus femeia intrând în bucătărie. Oh, Lilia Stepanovna, s-a rușinat puțin Alexandra. Eu mă ocup, dar mie ați dat permisiunea. Alexandra, desigur că îți dau permisiunea. Acum este și casa ta. Nu te sfi. În aproximativ 15 minute va fi gata și ne vom așeza la masă. Perfect. Voi odihni puțin până atunci, a spus Lilia Stepanovna și a ieșit în camera ei. În curând, Alexandra a venit să o invite la masă. Gătești foarte bine, a lăudat-o Lilia Stepanovna pe Alexandra. Mulțumesc. Când mama nu a mai fost, toate treburile casnice au căzut pe umerii mei, așa că a trebuit să învăț să gătesc. Apoi a apărut mama vitregă și m-a exclus din bucătărie. A spus că nu poate mânca mâncarea mea proastă. Ea este o persoană proastă, Alexandra, iar tu gătești minunat. Spune-mi, are tatăl tău copii cu mama vitregă? Nu, ea este mai mare decât tata cu câțiva ani, dar are un fiu, de aceeași vârstă cu mine, și, sincer să fiu, nu ne-am înțeles niciodată. Acum s-a căsătorit, a avut un copil, dar nu comunic cu el sau cu mama vitregă, doar cu tata din când în când. Oh, Alexandra, ți-am adus ceva, a exclamat Lilia Stepanovna și a ieșit din bucătărie, iar după un minut s-a întors, purtând haina. Iată, te rog, probează. Alexandra a îmbrăcat haina, care i s-a potrivit. Totuși, Lilia Stepanovna nu avea nicio îndoială în acest sens. Constituția Alexandrei și a Nataliei era foarte similară. Ce minunat! A exclamat femeia. Ce bine îți stă! Îți place? Hai să mergem în camera mea. Acolo este o oglindă mare. Te vei putea vedea. Lilia Stepanovna, este o haină foarte frumoasă, a spus Alexandra, rotindu-se în fața oglinzii. Dar, scuzați-mă, de unde este? Nu cumva ați cumpărat-o pentru mine? Oh, Alexandra, sper că nu te deranjează. Această haină a rămas de la fiica mea, Natalia. Ea a cumpărat-o cu puțin timp înainte de moarte și nu a purtat-o niciodată. Așa că este complet nouă. Vezi, nici eticheta nu a fost tăiată. De ce să stea acum pur și simplu în dulap? Vreau să o porți. Acum este momentul perfect pentru a o purta. Nu pot să mă uit cum te răcorești în jacheta ta subțire. Lilia Stepanovna, nu știu, mi-e rușine. Este, probabil, o amintire despre fiica dumneavoastră. Poate că nu ar trebui? Alexandra, am multe lucruri rămase în amintire despre Natalia, iar această haină este doar un obiect. Poartă-o cu plăcere. Îmi va face plăcere. Cred că și Natalia m-ar fi susținut. Era o persoană foarte bună. Ah, din spate semănați atât de mult. Și avea o coafură aproape la fel. Spunând asta, Lilia Stepanovna nu a putut să-și stăpânească lacrimile. Alexandra chiar i-a amintit de fiica ei decedată. Nu semănau la față, dar figura și părul. Era și altceva comun între Alexandra și Natalia. Era bunătatea, care se simțea în tot, în privire, în intonație, în mișcările bâlâânde și negrăbite. Îți mulțumesc, a spus Alexandra și a îmbrățișat-o pe Lilia Stepanovna, care pentru o clipă a simțit că o îmbrățișează fiica ei. Sau pur și simplu, femeia a simțit prezența Nataliei, deoarece credea că cei dragi care au plecat nu dispar fără urmă, sufletele lor continuând să trăiască și să protejeze pe cei care sunt dragi și care au rămas în această viață. Și, poate, sufletul Nataliei este acum undeva aproape, vede totul și aprobă. Maria s-a recuperat repede și deja până la sfârșitul săptămânii era practic sănătoasă. Vineri seara, Oleg, întorcându-se de la muncă, a întrebat-o pe Lilia Stepanovna dacă poate să stea sâmbătă cu nepoata. Trebuie să mergi la muncă? A întrebat femeia. Nu, a răspuns bărbatul. Am o întâlnire. Înțeleg, a spus Lilia Stepanovna, care a înțeles imediat că ginerele se pregătește pentru o întâlnire. Ea bănuia că Oleg are pe cineva. În ultimele zile, el părea puțin agitat și în același timp gânditor. Ei bine, este destul de faiersk, s-a gândit femeia și, în același timp, a simțit o stare de neliniște. Cine este această femeie care ar putea deveni stăpâna casei lui Oleg? Așa că poți?
A întrebat Oleg. Mie, sincer, mi-e jenă. Tu ai stat toată săptămâna cu Maria. Așa că, dacă ești obosită, spune-mi. Voi înțelege și voi anula întâlnirea. Știi că mi-ar face plăcere să fiu cu Maria, a răspuns Lilia Stepanovna. Desigur, voi sta cu ea. Poți să o aduci la mine. Maria nu a mai fost de mult timp la mine. Desigur, cum dorești, s-a bucurat Oleg. Mâine la 3 ore o voi aduce la tine. Oleg a fost fericit că soacra nu l-a refuzat. De altfel, ea niciodată nu l-a refuzat. Pentru Lilia Stepanovna, Maria era acum sensul vieții. Înainte de întâlnirea cu Oleg, Cristina era foarte neliniștită. Deși aceasta era a doua lor întâlnire și prima întâlnire romantică, fata deja își făcea planuri serioase în legătură cu acest bărbat care îi plăcea foarte mult. A decis să asculte cuvintele verișoarei sale Elena, care o sfătuise să caute avantajele în faptul că Oleg este un tată grijuliu pentru Maria. El va fi la fel de grijuliu și pentru copilul lor. Și dacă ea, Cristina, îi va naște un fiu, atunci, poate, fiica din prima căsătorie va trece pe locul 2. Bărbații, până la urmă, își doresc întotdeauna fi. Cu atât mai mult, în viața fetiței este implicată fostă soacră. Acesta este un alt avantaj. Treptat, va putea să obțină ca Maria să petreacă toate weekendurile la bunica ei și să nu le strice lui Oleg și Cristinei viața de familie. Și poate, cu timpul, ea se va muta complet la bunica. Ce? O idee bună, s-a gândit Cristina. Și bunicii îi va fi mai bine, și lor, lui Oleg și Cristinei, le va fi bine. Și nu este atât de complicat. Principalul acum este să se împrietenească cu Maria, astfel încât Oleg să vadă interesul Cristinei în stabilirea unor relații bune cu fiica lui. Este puțin probabil că el va dori să-și lege viața de o femeie care nu se înțelege cu copilul său. Așa că va trebui să se străduiască din răsputeri să facă pe plac, să pară încântată de fiica lui Oleg și când pe degetele ei va străluci inelul de logodnă, se va putea relaxa. Atunci Oleg nu va mai putea pleca nicăieri. Cristina a planificat cu atenție imaginea ei înainte de prima întâlnire. Își dorea să-l impresioneze pe Oleg cu frumusețea ei. Dacă o crede pe Elena, după moartea soției, Oleg nu s-a întâlnit cu nimeni. Este ciudat. Desigur, nu este un călugăr, în realitate. Dar dacă este așa, cu atât mai mult trebuie să-l încânte până la un punct în care să nu se mai gândească la nimic și la nimeni altcineva decât la ea. Cristina a considerat întotdeauna că frumusețea este cea mai puternică armă feminină, capabilă să supună un bărbat și să-l facă să devină obedient. Și dacă la frumusețe se adaugă puțină istețime feminină, rezultatul nu va întârzia să apară. Sâmbătă, Oleg, așa cum s-au înțeles, a adus-o pe Maria la Lilia Stepanovna. Alexandra nu era acasă, plecase la magazin, așa că ei doi, Oleg și Lilia, nu s-au întâlnit. Bărbatul a lăsat fetița la bunica ei și a plecat la întâlnirea cu Cristina. La început, a decis să ia prânzul la restaurant, iar apoi să se plimbe prin orașul de toamnă. Arăți minunat, i-a spus Oleg Cristinei când fata a ieșit din bloc. Mulțumesc! A zâmbit ea, bucurându-se că bărbatul i-a apreciat eforturile. Te rog! Oleg a deschis ușa mașinii pentru Cristina. Starea lui de spirit era minunată. Maria s-a făcut bine, iar în viața lui au loc schimbări frumoase. Bărbatul simțea că inima lui este deschisă pentru o nouă iubire și, cine știe, poate că tocmai Cristina va deveni stăpâna inimii lui și acea femeie care îi va oferi Mariei dragoste și afecțiune. Maria, cunoaște-o, aceasta este mătușa Alexandra, i-a spus Lilia Stepanovna fetiței când Alexandra s-a întors de la magazin. Dar eu credeam că doar unchii au numele Alexandra, s-a mirat Maria, care a întâlnit pentru prima dată o femeie cu acest nume. Există nume care se folosesc atât pentru bărbați, cât și pentru femeiți, a explicat bunica. De exemplu, Alexandra, Eugen, Valentina. La grădinița noastră este un băiat pe nume Eugen și o fetiță pe nume Eugenci, a spus Maria. Dar nu a întâlnit fetițe pe nume Alexandra. Așadar, eu sunt prima, a zâmbit Alexandra. Îmi pare bine să te cunosc. Bunica ta mi-a povestit atât de multe despre tine, încât mi-ar plăcea foarte mult să ne împrietenim. Apropo, poți să-mi spui pe nume și să-mi zici tu. Ne-am înțeles? S-au înțeles. A răspuns fetița, căreia Alexandra, sinceră și deschisă, i-a plăcut foarte mult. Și tu locuiești aici? Da. Maria.
A răspuns bunica pentru Alexandra. Alexandra locuiește la mine, așa că acum vă veți vedea des. Îți place să desenezi? A întrebat fetița pe Alexandra. Da, foarte mult. În copilărie am fost la un cerc de desen. Visam să merg la o școală de artă, dar în satul nostru nu era. Și acum mai desenez din când în când, doar pentru mine. Vrei să-ți arăt desenele mele? Vreau, a exclamat Maria. Atunci hai în cameră, am acolo un dosar întreg. Lilia Stepanovna a fost foarte fericită că între Alexandra și Maria a apărut o simpatie reciprocă. Faptul că Alexandra a găsit atât de repede și ușor un limbaj comun cu fetița vorbea de la sine. Lilia Stepanovna a fost întotdeauna convinsă că animalele și copiii mici simt bine oamenii și este greu să-i înșeri. Și deși ea însăși nu avea nicio îndoială că Alexandra este o persoană bună, faptul că nepoata a acceptat-o imediat nu putea decât să o bucure. În timp ce Alexandra și Maria admirau desenele, Lilia Stepanovna a decis să coacă clătite, pe care nepoata le iubea foarte mult. Auzind râsul vesel al Mariei, se gândea că nu este întâmplător că soarta a adus-o pe Alexandra în viața ei. În viață, nimic nu se întâmplă fără motiv. Toate întâlnirile nu sunt întâmplătoare, toate evenimentele poartă un anumit sens, chiar dacă la început nu-l vedem. Iată că Alexandra a apărut în viața Lilia Stepanovna dintr-un motiv anume. Poate pentru a-i alina singurătatea, iar poate și pentru ceva mai mult. Timpul va arăta. Oleg și Cristina au petrecut bine timpul și, despărțindu-se, au convenit să se sune pentru a decide când să se întâlnească din nou. Cristina dorea foarte mult să-l invite pe Oleg la ea. Ea locuia singură și nimic nu o împiedica să facă acest lucru. Dar totuși, fata a decis să nu grăbească evenimentele. Să dureze mai mult perioada de flori și bomboane. În acest timp, Oleg trebuie să realizeze că ea este exact femeia de care are nevoie. El nu trebuie să creadă că ea visează să se căsătorească cu el. Dimpotrivă, să creadă că o astfel de fată ca ea nu are probleme în viața personală și va trebui să se străduiască pentru a-i câștiga inima. În timpul întâlnirii, Cristina l-a întrebat pe Oleg despre Maria, despre pasiunile și caracterul ei. Dar nu pentru că îi păsa atât de mult. Pur și simplu dorea să-i arate lui Oleg că fiica lui îi place foarte mult și că visează să se împrietenească cu ea. Oleg, ca un tată iubitor, putea, desigur, să vorbească mult despre Maria. Era plăcut pentru el că Cristina se interesează de fiica lui. Și când bărbatul a dus-o pe fata acasă și a plecat să o ia pe Maria, se gândea că și-ar dori foarte mult ca totul să meargă bine între el și Cristina și ca Maria să o accepte pe aleasa lui. Oleg dorea foarte mult să-și refacă familia. Visa ca Maria să aibă un frate sau o soră, sau mai bine, amândouă. În imaginația lui, deja își închipuia o viață fericită cu Cristina. Cândva, el și Natalia visau la o familie mare, plănuind cel puțin 3 copii. Dar soarta nu le-a permis să-și îndeplinească visele. Dar acum avea o șansă să recâștige ceea ce a pierdut, să fie aproape de o femeie iubită și iubitoare. Apropiindu-se de casa Lilia Stepanovna, Oleg a tresărit de surpriză. Pe terenul de joacă a văzut-o pe fiica lui în compania unei femei, care din spate semăna foarte mult cu Natalia și purta acel palton pe care Lilia Stepanovna îl luase. Natalia în palton. Ce înseamnă asta și cine este? Bărbatului i-a fost greu, ca și cum ar fi văzut un fantom. În acel moment, Alexandra s-a întors, iar Oleg a văzut o față necunoscută, drăguță. Desigur, nu putea fi Natalia, deși pentru o fracțiune de secundă i s-a părut că este ea. Figura, părul, asemănarea era într-adevăr puternică. Și mai era și acel palton. Oleg a amintit involuntar cum Natalia se învârtea în el în fața oglinzii și spunea că nu a putut trece pe lângă acel palton. Parcă a fost croit special pentru ea. Și peste o săptămână, ea nu a mai fost. Iată pentru cine Lilia Stepanovna a luat paltonul. Bărbatul a parcat și a ieșit din mașină. Tati! A strigat Maria, alergând spre tatăl ei. Bucuria mea! Oleg a îmbrățișat-o pe fiica lui și a sărutat-o. Bună! Oleg! A salutat Alexandra, apropiindu-se de ei. Bună seara! Scuzați-mă, cine sunteți și de ce vă plimbați cu fiica mea? S-a încruntat bărbatul. Aceasta este Alexandra, a spus fetița. Ea locuiește la bunica. Bunico, știi cât de bine desenează. Mi-a arătat desenele ei și mi-a promis că mă va învăța să desenez.
Iată, Maria v-a spus totul. Mă simt jenată, a spus Alexandra. Sunt chiriașa Lilia Stepanovna. Așa. Și unde este ea? Nu mi-a spus că a închiriat o cameră. Oleg nu era foarte mulțumit de ceea ce se întâmpla și nu înțelegea de ce soacra lui nu i-a spus nimic despre această fată. Ce fel de secrete sunt acestea? Și în același timp, i-a încredințat Mariei. Cine este, de fapt, această Alexandra? Ce se întâmplă dacă este vreo escroacă care a aflat că Lilia Stepanovna este o femeie singură și a decis să profite de asta? Totul este ciudat. Și acest lucru nu-i place deloc. Oleg, îmi pare rău, a spus timid Alexandra. Înțeleg că mă vezi pentru prima dată și nu-ți place foarte mult că mă plimb cu fiica ta. Dar crede-mă, nu-i voi face niciun rău Mariei. Iubesc copiii și îmi place întotdeauna să fiu cu ei. Pur și simplu, Lilia Stepanovna s-a simțit brusc rău. Ce are? A întrerupt-o Oleg pe Alexandra. De dimineață totul a fost bine, iar seara a avut febră. A început să o doară gâtul. Se pare că s-a răcit. Acum este toamnă. Vremea este înșelătoare. I-am spus să se culce și i-am dat medicamente, iar eu am ieșit la plimbare cu Maria. Ea a vrut foarte mult să se joace pe terenul de joacă, iar vremea este excelentă astăzi. Ultimele zile calde. Oleg încă o privea cu neîncredere pe Alexandra, dar Maria, dimpotrivă, era încântată de noua ei cunoscută și nu înțelegea de ce tatăl ei era supărat. Bine, vom clarifica cine ești, a suspinat Oleg. O iau pe Maria. Spune-i Liliei Stepanovna că o voi suna de acasă. La revedere! Desigur, îi voi transmite, a dat din cap Alexandra, bucurându-se în sinea ei că Oleg pleacă. La revedere! Maria! Pa! Pa! Alexandra, a strigat fetița și a vrut să o îmbrățișeze pe Alexandra, dar tatăl ei nu i-a permis. A ridicat-o pe fiică în brațe și a dus-o la mașină. Alexandra a simțit că a provocat tatăl Mariei un sentiment nu tocmai plăcut și din această cauză fata s-a simțit inconfortabil. Și mai era și acel palton, care a aparținut soției lui decedate. Cu siguranță, nici asta nu i-a plăcut. Așa că, se dovedește că Lilia Stepanovna are un ginere atât de sever. Dar ea a spus că este bun și bâlând. Nu părea deloc un om bun. Dar își iubește foarte mult fiica. Acest lucru se observă imediat. Nu va lăsa pe nimeni să-i facă rău. Este neplăcut doar că el a crezut că ea, Alexandra, ar putea să-i facă rău fiicei. Alexandra a mai rămas câteva momente afară, urmărind cu privirea mașina lui Oleg care pleca, după care s-a întors în apartament. Cum te simți? A întrebat ea pe Lilia Stepanovna, aruncând o privire în cameră și descoperind că gazda nu dormea. Maria se simte mult mai bine. Se pare că medicamentul a avut efect. I-a scăzut febra. Iar Maria unde este? Tatăl ei a luat-o. Așa? De ce nu a intrat? I-am spus că ești bolnavă. A cerut să-i transmit că te va suna de acasă. Mi se pare că a fost foarte nemulțumit când m-a văzut lângă fiica lui. Probabil că nu i-am plăcut și i-am părut o persoană suspectă. În orice caz, asta se citea în privirea lui și în cuvintele lui. Oh, este vina mea, Alexandra, a exclamat Lilia Stepanovna. Trebuia să-i spun din start ginerelui cine ești și de ce locuiești la mine. Nu te supăra, Oleg nu este deloc rău, doar că nu te cunoaște. Și nu mă supăr, Lilia Stepanovna, și înțeleg perfect ginerele dumneavoastră. În locul lui, mi-ar fi plăcut și mie să nu-mi placă că un străin se plimbă cu copilul meu. Totul este în regulă. Iar nepoata dumneavoastră este minunată. Mă bucur că ne-am cunoscut. Aproape o oră mai târziu, Lilia Stepanovna a primit un telefon de la Oleg la început, s-a interesat de starea de sănătate a soacrei, iar apoi a întrebat despre Alexandra. De ce ai decis să închiriezi o cameră? Dacă nu ai bani, mi-ai fi spus. Știi că câștig bine și te voi ajuta întotdeauna. Oleg, a fost complet întâmplător, a răspuns femeia și i-a povestit bărbatului cum a apărut Alexandra în casa ei. Niciodată nu m-am gândit să las pe cineva să locuiască la mine. Nu-mi plăcea să am un străin care să conducă în casa mea. Dar Alexandra este o fată atât de drăguță și bună. M-am atașat de ea și am decis să o ajut. Oh, Lilia Stepanovna, ești sigură că tot ce ți-a spus această Alexandra este adevărat? Poate că a inventat totul pentru a te înduioșa. Știi cum escrocii știu să se strecoare în încrederea oamenilor?
La televizor și pe rețelele sociale se povestesc constant astfel de povești. Și foarte des escrocii sunt fete foarte drăguțe, care seamănă mai mult cu îngeri decât cu ceea ce sunt de fapt. Oleg, te asigur că Alexandra nu este așa. Crede-mă, știu să judec oamenii. Am trecut de 70 de ani. Totuși, Alexandra nu este o escroacă și nici o mincinoasă. Lilia Stepanovna, sper că știi ce faci. Nu mi-ar plăcea deloc să te afli într-o situație neplăcută. Oleg, nu te îngrijora pentru mine, sunt o persoană adultă, a spus femeia, căreia i era neplăcut că Oleg gândea rău despre Alexandra. Nu te supăra pe mine, Lilia Stepanovna. Știi cât de mult te apreciez și cât de recunoscător sunt pentru tot ce faci pentru noi, eu și Maria. De aceea mă îngrijorez pentru tine. Știu, Oleg, nu mă supăr. Și încă ceva, nu aș dori ca chiriașa ta să interacționeze cu Maria. Înțelege-mă corect. Este o străină și nu știm ce are în minte. Atâta timp cât locuiește la tine, nu o voi mai aduce pe Maria. Doamne, Oleg, a strigat Lilia Stepanovna. Crezi că Alexandra ar putea să-i facă rău Mariei? Este greu să găsești pe cineva mai bun și mai cinstit decât ea. Bine, dacă este așa, dar totuși Maria este fiica mea și permite-mi să decid cu cine va interacționa și cu cine nu. A răspuns Oleg destul de brusc. Am o singură fiică, o iubesc mai mult decât orice pe lume și nu pot permite să-i se întâmple ceva. Da, desigur, te-am înțeles, a spus femeia. La revedere, Oleg. Pentru prima dată de la moartea Nataliei, între ginere și soacră a apărut o neînțelegere serioasă. După ce a vorbit cu Oleg, Lilia Stepanovna era gata să plângă. De ce este atât de negativ față de Alexandra? Ar fi văzut cât de bine era cu ea Mariei. Alexandra știe să se înțeleagă bine cu copiii. Ar putea deveni o bună prietenă pentru Maria. Fetița, crescând fără mamă, îi lipsește afecțiunea feminină. Ce mușcătură l-a apucat pe Oleg? Oare este influența acelei femei cu care a fost la întâlnire? Ar fi bine să o vadă. Cine este și ce reprezintă? O presimțire neplăcută a înțepat-o pe femeie. Oleg, de asemenea, nu putea înțelege de ce chiriașa soacrei lui a provocat în el o antipatie atât de puternică. La prima vedere, o fată obișnuită, chiar destul de drăguță. Pur și simplu, a apărut brusc în viața Lilia Stepanovna. Este suspect. Și se strecoară în încrederea Mariei, ceea ce, de asemenea, sugerează gânduri neplăcute. Ce a plănuit această fată? Dar cât de mult semăna din spate cu Natalia? Oleg nu putea să se liniștească, gândindu-se la asta, de parcă s-ar fi întâlnit din nou cu soția sa decedată, chiar și pentru o clipă. Bine, trebuie să mă concentrez, și-a spus bărbatul și a decis să se gândească la botez și la întâlnirea viitoare cu ea. Dar dintr-un motiv oarecare, nu reușea și tot revenea cu gândul la chiriașa Lilia Stepanovna. Tati, când voi merge din nou în vizită la bunica? A întrebat Maria pe tatăl ei când au ajuns acasă. Cred că nu prea curând, a răspuns Oleg, dar bunica va veni să te viziteze, nu te îngrijora. Cred că vă veți vedea curând. Nu, vreau să merg la bunica. Fetița a strigat brusc. Vreau mâine. Mă vei duce mâine la bunica? Maria, ce este asta? De ce strici? Pentru că vreau la bunica și la Alexandra. Alexandra mi-a promis că mă va învăța să desenez. Maria, ascultă. Oleg s-a apropiat de fetiță și a încercat să o îmbrățișeze, dar ea s-a îndepărtat de el. Fetiță, nu o cunoaștem pe această Alexandra. Nu sunt sigur că trebuie să interacționezi cu ea. Dar de ce? A strigat Maria, iar ochii ei mari s-au umplut instantaneu de lacrimi. Alexandra este bună și drăguță. Îmi place. Nu ca mătușa Cristina, care a fost la țară. Ea este rea, iar Alexandra este bună. Maria, nu îndrăzni să vorbești așa. S-a supărat Oleg pe fiica lui. Mătușa Cristina nu ți-a făcut nimic rău ca să vorbești așa despre ea. Și tu unde ai fost astăzi? Cu această mătușă Cristina, nu-i așa? A întrebat brusc fetița, surprinzându-le pe tatăl ei. De unde ai dedus asta? A întrebat Oleg. Am auzit cum vorbeai cu ea dis de dimineață. Supărată, a spus Maria. Bine, fetiță, nu voi ascunde nimic de la tine. A suspinat Oleg. Ești o fetiță deșteaptă și bună și sper că mă vei înțelege. Maria,
Îmi place foarte mult mătușa Cristina. Este minunată. Cred că voi putea să vă împrietenim. Nu vreau, a strigat din nou Maria. Vreau la bunica. Vreau la Alexandra. Ce se întâmplă? S-a prins Oleg de cap. De ce tot spui, Alexandra, Alexandra? De unde a apărut doar această Alexandra? Vreau la Alexandra. Maria a început să plângă, iar inima lui Oleg s-a umplut instantaneu de milă. Nu putea să privească liniștit lacrimile fiicei sale, mai ales că el era acum cauza acestor lacrimi. Bărbatului îi era rușine. Pentru prima dată în viața lui, s-a supărat pe fiica sa și a făcut-o pe Maria să plângă. Ce zi ciudată! A început atât de frumos, dar cum se termină? Cu Lilia Stepanovna au avut un neînțeles și, de asemenea, pentru prima dată de la moartea Nataliei. Și toate acestea din cauza acestei Alexandra. Ea este cu siguranță o escroacă. Ar trebui să o descopere și să o scape pe Lilia Stepanovna de o astfel de chiriașă. Dacă vrea să lase pe cineva să locuiască la ea, foarte bine. Oleg va găsi personal chiriași decenți pentru ea. Dar pe această fată trebuie să o alunge, înainte să fie prea târziu. Oleg a încercat să-și liniștească fiica, dar ea a fugit în camera ei și s-a băgat în pat, acoperindu-se cu pătură. La rugămințile tatălui și la scuzele lui, fetița nu a reacționat, iar când el i-a propus să-i citească o poveste înainte de culcare, a refuzat, adormind în lacrimi, fără să meargă la baie și fără să-și spele dinții. Dar Oleg nu avea somn. A decis că mâine va afla de la soacra sa numele de familie și alte date despre Alexandra și îi va cere prietenului său, care lucrează la poliție, să verifice fata în baza de date. Poate că are deja niște afaceri neplăcute. Și cum să fie acum cu Cristina? Îi place atât de mult, iar această simpatie reciprocă ar putea evolua în ceva mai mult. Și Maria s-a băgat în cap că Cristina este rea. Și a văzut-o doar o singură dată. Au comunicat nu mai mult de 1 minut. Oleg, capul îi mergea în cercuri. Astăzi, în timpul întâlnirii cu Cristina, se simțea aproape fericit și chiar își făcea planuri mentale pentru viitor. Pentru prima dată în 4 ani și jumătate, de la moartea Nataliei, și-a permis să viseze la o familie, la copii pe care ar putea să-i aibă. Dar s-a lovit de un obstacol, iar acest obstacol era fiica lui iubită, Maria. Oare este condamnat la singurătate? Deoarece nu va putea să se împreuneze cu o femeie pe care Maria nu o va accepta. Nu va putea, nu va îndrăzni să-i facă rău copilului său. Fericirea Mariei va fi întotdeauna pe primul loc pentru el. Nici Lilia Stepanovna nu a putut dormi în noaptea aceea. În primul rând, durerea în gât s-a intensificat și temperatura a început să crească din nou. În al doilea rând, femeia era foarte supărată din cauza conversației de astăzi cu ginerele. Oleg a reacționat atât de negativ la apariția Alexandrei, încât ar putea să pună condiții. Ar putea interzice soacra să comunice cu Maria până când aceasta nu o va alunga pe Alexandra. Capul Lilia Stepanovna pur și simplu exploda, așa că s-a ridicat din pat pentru a lua din nou un medicament pentru scăderea greutății. Medicamentele erau păstrate în bucătărie, așa că a trebuit să meargă acolo. Femeia a aprins lumina și a sărit de surpriză. În bucătărie stătea Alexandra, ținând în mână un pahar cu apă și părea supărată. "O, Lilia Stepanovna!" a sărit Alexandra. "V-am speriat. Îmi pare rău. Mi-a fost sete. Cum vă simțiți?" "Nu foarte bine. Temperatura a crescut din nou. Am venit pentru medicamente." "Alexandra, mi s-a părut sau ești supărată din cauza ceva?" "Da, mă gândesc la faptul că acum aveți probleme din cauza mea. Vă rog să mă iertați. Am auzit din întâmplare o parte din conversația dumneavoastră telefonică cu ginerele când am trecut pe lângă camera dumneavoastră. Ați fost de partea mea și am înțeles că Oleg mă consideră o escroacă." Lilia Stepanovna a luat o pastilă și s-a așezat la masă. "Alexandra, nu te mai gândi la asta," a spus ea. "Nici eu nu înțeleg ce s-a întâmplat cu el, dar sper că, cu timpul, se va convinge că nu poți reprezenta o amenințare. Și totuși, m-am gândit că poate ar trebui să caut o altă locuință." "Nu," a exclamat Lilia Stepanovna, "nici nu te gândi la asta. Până la urmă, acesta este casa mea și eu decid pe cine să primesc. Chiar dacă nu ai stat mult timp la mine, m-am obișnuit deja cu tine. În apartamentul meu a devenit mai cald și mai luminos de când ai apărut. Alexandra, vă mulțumesc pentru cuvintele frumoase.
Haideți să vă conduc la pat. Trebuie să dormi. Medicamentele vor acționa în curând. Iar eu dimineața voi merge la magazin pentru merișoare și voi face suc. Mama îmi făcea întotdeauna suc de merișoare când eram bolnavă. Ajută foarte bine la răceală. Noi culegeam merișoare singuri. Creșteau pe mlaștini din spatele satului. Odată am căzut în mlaștină, m-am speriat atât de tare, am crezut că mă voi îneca. Dar tata a ajuns la timp, m-a scos cu ajutorul unei crengi. Dar m-am speriat foarte tare. După aceea, când mergeam după merișoare, nu mă despărțeam de părinți. Îmi imaginez. Alexandra. Hai să mergem să dormim, draga mea. Dimineața este mai înțeleaptă decât seara, cum se spune. Alexandra a condus-o pe Lilia Stepanovna în camera ei, a așezat-o în pat și a acoperit-o cu o pătură, după care a plecat în camera ei și, spre surprinderea ei, a adormit repede. Toată noaptea a visat-o pe mama ei, dar și mlaștina și merișoarele. Și tata a visat-o de asemenea. Când s-a trezit dimineața, fata s-a gândit că este foarte dor de copilărie, de acele vremuri când mama era în viață și când tatăl era altul, vesel, iubitor, grijuliu. Odată cu apariția mamei vitrege, el s-a schimbat mult, a devenit morocănos și cumva detașat. Cineva din sat a spus chiar că această femeie l-a fermecat pe Vladimir, tatăl Alexandrei. Alexandra nu credea prea mult în fermecători. Dar faptul că tatăl s-a schimbat este un fapt. S-au distanțat unul de celălalt, de parcă nu mai erau oameni de familie. Și acest lucru o întrista pe Alexandra, care îi lipsea foarte mult tata. Același tata, cel de dinainte. Oleg a reușit să adoarmă abia spre dimineață, așa că duminica s-a trezit mult mai târziu decât de obicei. Bărbatul s-a uitat la ceas și s-a speriat. Era deja 11 dimineața. Era timpul să-și hrănească fiica cu micul dejun, iar el dormea ca un mort. Oleg s-a spălat repede și a intrat în camera Mariei. Fata nu era acolo, iar patul ei era făcut. Tatăl a găsit-o pe fiica sa în bucătărie. Maria lua micul dejun. Își pregătise singură fulgi de ovăz cu lapte. Oleg s-a simțit vinovat. De obicei, duminica îi făcea mereu plăcinte sau clătite, iar astăzi a dormit și copilul a trebuit să se descurce singur cu micul dejun. Bună dimineața, soarele meu, a spus el. Îmi pare rău că am dormit atât de mult. Și pentru ieri, te rog să mă ierți, nu am vrut să te supăr. Bună, tata, a răspuns fata. Pot să merg astăzi la bunica? Vezi, mi-am pregătit singură micul dejun și chiar mi-am făcut patul. Pot? Fata mea, ești o mare deșteaptă, dar astăzi, în orice caz, nu se poate, pentru că bunica s-a îmbolnăvit, a răspuns Oleg, dar în weekendul următor pot veni, dacă bunica se face bine? Oleg s-a uitat la Maria, în ochii căreia se citea o astfel de speranță, încât să-i refuze era pur și simplu imposibil. Putem să o invităm pe bunica la noi în weekendul următor, a spus bărbatul, care în continuare nu dorea ca fiica sa să aibă contact cu chiriașa Lilia Stepanovna. Și o vom invita și pe Alexandra, s-a bucurat fata, interpretând greșit cuvintele tatălui. Vreau să-i arăt desenele mele. Hai să așteptăm până se face bine bunica, iar acolo vom decide. Bine? Tatăl a răspuns evaziv. Nu dorea să o supere din nou pe fiică, se simțea deja vinovat pentru ieri. Bine, a suspinat fata, terminând de mâncat fulgii. Oleg a decis că în curând, cu ajutorul unui cunoscut, va încerca să afle totul despre Alexandra. Și dacă în ceea ce a spus ea există măcar o fărâmă de minciună, se va întâlni personal cu ea și o va ruga să nu-i mai încurce mintea Lilia Stepanovna și să-și găsească o altă locuință. Oleg a decis să întrebe despre sănătatea Lilia Stepanovna și să afle dacă are nevoie de ceva să cumpere sau să aducă, dar nu a reușit să o contacteze. La început, soacra nu a răspuns la telefon, iar apoi abonatul a devenit complet inaccesibil. Bărbatul a început să se îngrijoreze. A ieșit din apartament și a coborât la etajul de jos, sunând la ușa vecinilor. Acolo locuia o familie cu 2 fetițe. Fata cea mare avea deja 14 ani, iar cea mică era de aceeași vârstă cu Maria. Fetele erau foarte apropiate, se jucau adesea împreună pe terenul de joacă din apropierea casei și se vizitau reciproc. Din fericire, vecinii erau acasă. Ușa i-a deschis-o Daria, mama fetițelor și prietena apropiată a regretatei Natalia. Oleg a salutat femeia și i-a cerut ajutorul. Dașa, trebuie să merg la soacra mea.
Nu răspunde la telefoane și sunt îngrijorat. Poate Maria să stea la voi? Nu plecați nicăieri. Desigur, aduo, Oleg, fără probleme, a răspuns vecina. Eu și soțul meu, poate, vom merge la pescuit, dar Katia va fi acasă și va avea grijă de fetițe. Nu-ți face griji, îi poți avea încredere. Este foarte responsabilă. Mulțumesc, Dasha, îți sunt dator. Nu te îngrijora, Oleg, Maria este o fetiță minunată. Se înțeleg foarte bine cu Ania mea. Va fi extrem de fericită. Iar tu mergi la Lilia Stepanovna. De ce nu răspunde la telefoane? Nu știu, Dasha, asta vreau să aflu. Mă simt neliniștit. A lăsat Chiriașa să intre, iar asta nu-mi inspiră încredere, sincer. Chiriașă. De ce? S-a mirat Daria. Recent s-a întâlnit cu Lilia Stepanovna în curte. Au început să vorbească, dar ea nu a spus niciun cuvânt despre Chiriașă. Oh, acum este o vreme în care s-au înmulțit escrocii. Atacă la telefon și vin acasă. Așa este. Ascultă, la soacra mea a venit recent una ca asta. A încercat să-i vândă niște vitamine minune la prețuri exorbitante. Bine că Galina Leonidovna nu este genul care să fie ușor păcălită, căci cineva va cădea în capcana asta. Și știi, soacra a spus că acea escroacă era foarte bine îmbrăcată și arăta ca o fată plăcută. Foarte politică, vorbea corect, nu ai zice că este o escroacă. Toți sunt actori de primă clasă, mint atât de convingător. Oleg și-a dus fiica la vecini și a plecat la soacra sa. În timp ce mergea, Lilia Stepanovna l-a sunat. Oleg, îmi pare rău, a spus ea. Am dormit, iar telefonul era pe modul silențios, iar apoi s-a descărcat. Mi-ați speriat, Lilia Stepanovna, a exclamat bărbatul. Am dus-o pe Maria la Carpoi și acum merg la dumneavoastră. Oh, Oleg, te rog, nu trebuie să vii, eu sunt bolnavă. Te vei îmbolnăvi și tu, iar Maria abia s-a făcut bine. Se spune că acum circulă din nou un virus rău, care dă complicații. Totuși, voi veni la dumneavoastră. Nu vă faceți gris, am un sistem imunitar bun. Spuneți-mi ce să aduc. Fructe, sucuri, poate aveți nevoie de medicamente. Și, în general, Lilia Stepanovna, ar trebui să chemăm un doctor. Dar astăzi este duminică, policlinica este închisă. Nu te îngrijora, mă voi odihni și totul va fi bine. Nu este prima dată, nu-i așa? Dar acum nu sunt singură, Alexandra are grijă de mine. Ești nedrept cu ea, Oleg este o fată minunată. A fugit dimineața la magazin, la farmacie, mi-a făcut suc din merișoare. Așa că am tot ce-mi trebuie, nu te îngrijora. Bine, voi cumpăra totuși fructe și le voi aduce, a răspuns Oleg, simțind că menționarea Alexandrei i-a provocat din nou emoții negative. A intrat pe piață, a cumpărat o pungă de fructe coapte și, după 10 minute, suna la apartamentul soacrei. Ușa i-a deschis-o Alexandra, iar ea părea puțin speriată. Bună ziua! A salutat timid Oleg. Bună ziua! Am adus fructe, a spus bărbatul, intrând în apartament. Lilia Stepanovna tocmai adormise, iar temperatura era din nou ridicată, iar tu se apăruse. Haideți în bucătărie, vreau să vorbesc cu dumneavoastră. Da, desigur, a răspuns Alexandra, înțelegând din expresia feței lui Oleg despre ce va fi vorba. Puteți să mă arătați buletinul de identitate? A întrebat Oleg când au intrat în bucătărie. Buletin? S-a mirat Alexandra. Da, buletin. Sau aveți ceva de ascuns? Desigur că nu. Bine, acum îl aduc. A răspuns fata și a ieșit din bucătărie. După câteva minute, s-a întors, ținând în mână documentul. Iată, vă rog, a spus ea, punând pe masă buletinul ei. Nikiforova Alexandra Vladimirovna. A citit cu voce tare Oleg. Și unde sunteți înregistrată? A, iată, văd. În oraș. Nu sunteți înregistrată nicăieri. Nici măcar temporar? Nu, a coborât privirea Alexandra. Desigur, îi era acum neplăcut și jenant. Fata se simțea ca la un interogatoriu, de parcă ar fi făcut cu adevărat ceva rău și ar fi fost prins în flagrant. Și de ce Oleg gândește atât de rău despre ea? Există vreun motiv? Du-te,
Verifică dacă Lilia Stepanovna s-a trezit, a spus Oleg Alexandrei, iar în timp ce ea îndeplinea cererea lui, a fotografiat buletinul ei pentru a-l trimite prietenului său, care lucrează în poliție. Doarme, a spus Alexandra, întorcându-se. Bine, somnul este foarte important pentru ea. Alexandra, nu știu nimic despre tine și nu voi ascunde. Apariția ta în viața mamei soției mele decedate mi se pare ciudată. Așa că vreau să te avertizez că Lilia Stepanovna nu este singură. Are pe mine și, prin urmare, dacă ai vreo intenție rea în legătură cu soacra mea, nu te gândi să o pui în aplicare. Oleg, de ce nu-mi credeți? A întrebat Alexandra cu supărare în voce. Lilia Stepanovna v-a explicat totul. Cine sunt eu și cum am apărut aici? Nu mint. Chiar aveam nevoie de o cameră, pentru că fosta mea proprietară a pus apartamentul la vânzare și am cunoscut-o pe Lilia Stepanovna complet întâmplător și îi sunt extrem de recunoscătoare. Credeți că sunt un monstru capabil să fac rău unei persoane care m-a ajutat? Dacă nu era Lilia Stepanovna, poate că aș fi fost nevoită să trăiesc pe stradă. Oleg o asculta pe Alexandra și se părea că fata vorbește destul de sincer și, desigur, nu semăna deloc cu un monstru, ci era foarte plăcută, drăguță. Dar atunci și-a amintit de conversația cu Dasha despre femeia care a încercat să-i vândă Galinei Leonidovna o minciună sub formă de vitamine minune pentru a câștiga bani. Aceasta a arătat de asemenea plăcută și politică. Cine știe, poate și Alexandra se maschează abil. În zilele noastre, nimeni nu poate fi crezut pe cuvânt. Și cum a putut Lilia Stepanovna să decidă să primească în casa ei o persoană pe care nu o cunoaște deloc? Probabil că totul este din cauza singurătății. În general, Alexandra a fost avertizată. A spus Oleg rece și s-a îndreptat spre ieșire. Așteptați, l-a strigat Alexandra. Ce altceva? Vă rog, luați paltonul. Ce palton? Nu a înțeles Oleg. Acesta. A spus Alexandra, deschizând dulapul din hol și scoțând de acolo paltonul pe care Lilia Stepanovna i l-a dăruit. De ce mi-ar trebui? S-a mirat bărbatul. Este paltonul soției tale. Probabil că ți este neplăcut că îl port. Ia-le! Așa, Alexandra, nu am nimic împotriva faptului că porți acest palton. Crede-mă, nu-mi pasă. Poartă-le în sănătate. Spunând asta, Oleg a ieșit din apartament, lăsând-o pe Alexandra în confuzie totală. Fetei i-a venit să-și strângă imediat lucrurile și să părăsească casa Lilia Stepanovna. Era atât de supărată și neplăcută că Oleg gândea atât de rău despre ea. Se simțea umilită, nedreaptă, acuzată de ceva neclar. Dar, pe de o parte, Alexandra nu avea unde să meargă, iar pe de altă parte, nu putea să o lase pe Lilia Stepanovna, care era bolnavă și avea nevoie de îngrijire. Așa că Alexandra a decis că, imediat ce proprietara ei se va face bine, se va ocupa de căutarea unei alte locuințe. Fetei nu-i plăcea să se mai întâlnească cu Oleg, să simtă antipatia lui și să asculte acuzațiile nedrepte. Ieșind de la soacră, Oleg se pregătea să se întoarcă acasă, dar în acel moment Dasha l-a sunat. A întrebat dacă totul este în regulă cu Lilia Stepanovna, după care a spus: Oleg, noi aici, cu fetele, ne-am hotărât brusc să mergem la cinema la noul desen animat. Te deranjează dacă Maria vine cu noi? Îi dorește foarte mult să meargă la cinema împreună cu Ania. Nu mă deranjează, Dasha, dacă nu te supără. Oleg, nicio problemă. Așa că nu te grăbi. Proiecția începe în o oră, dacă e cazul. Bărbatul a decis că, având în vedere că are aproximativ 3 ore libere, de ce să nu le petreacă cu Cristina? A sunat-o pe fată și i-a propus să se întâlnească. Cristina a fost foarte încântată. Seara, duminica, Lilia Stepanovna s-a simțit mult mai rău. Temperatura nu scădea, tusea s-a intensificat, iar femeia a început să aibă frisoane. Alexandra a insistat să cheme ambulanța, deși Lilia Stepanovna s-a împotrivit și a spus că nu este nevoie. Se va odihni și totul va trece. Totuși, Alexandra a convins-o pe proprietara ei că nu este bine să riște sănătatea și Lilia Stepanovna a ascultat-o. În cele din urmă, femeia a fost dusă la spital. Luni dimineața, când a ajuns la lucru, Alexandra a cerut o săptămână de concediu. A decis că Lilia Stepanovna ar putea avea nevoie de ajutorul ei. Ce alimentat e neimportantă a un spital, știa Alexandra. Cu 2 ani în urmă, ea însă și a ajuns în același spital.
Așa că fata a decis că va găti mâncare acasă și o va aduce Lilia Stepanovna. Pentru ca boala să cedeze mai repede, femeia trebuie să se hrănească bine. Și cine, dacă nu Alexandra, se va ocupa de asta? Nu Oleg, iar el nu are timp. Lucrează și își crește singur fiica. Și, în același timp, va începe căutarea unei noi locuințe. Oricât de mult îi plăcea Lilia Stepanovna, Alexandra nu dorea să suporte ginerele. El va privi la ea cu suspiciune de fiecare dată când se vor întâlni și va crede că are gânduri rele. Și nu este nevoie ca o persoană atât de minunată precum proprietara ei să aibă probleme și neînțelegeri cu ginerele din cauza unei chiriașe care i-a căzut în cap dintr-o dată. Luni, Oleg a dus-o pe Maria la grădiniță și a plecat la lucru. Când mergea de la parcare la clădirea unde se afla biroul său, telefonul mobil a sunat. Numărul era necunoscut, dar Oleg a decis să răspundă. Bună ziua! Sunt Alexandra. A auzit el vocea chiriașei. Bună ziua! A răspuns bărbatul și imediat a întrebat îngrijorat. Ceva s-a întâmplat cu Lilia Stepanovna. Da, te sun pentru că m-a rugat. Ieri seară, Lilia Stepanovna s-a simțit mai rău. Nu am putut să-i scădem temperatura, așa că am chemat ambulanța. Lilia Stepanovna a fost dusă la spital. Oh, Doamne, cum se simte? A exclamat Oleg. Este sub observația medicilor și sper că totul va fi bine. O doare foarte tare gâtul și tusea o chinuie. Din cauza asta este greu să vorbească. De aceea m-a rugat să te contactez, ca să fii la curent. Ieri seară nu am vrut să te sun. Era deja târziu. Trebuia să mă suni. Eu nu mă culc de vreme. Și dacă m-ar fi trezit, nu ar fi fost nimic grav. Oleg, ea este în secția de infecții. Nu lasă pe nimeni să intre, dar voi încerca să mă înțeleg să-i transmit mâncare de acasă, pe care o voi găti. Deși eu, Lilia Stepanovna, sunt o străină și s-ar putea să nu mă asculte. Poate că ar trebui să încerci tu? Până la urmă, ești ginere și, din câte știu, Lilia Stepanovna nu are pe nimeni în afară de tine și Maria. Da, așa este, a răspuns Oleg. Bine, Alexandra, am înțeles. Voi încerca să mă eliberez mai devreme și voi merge la spital. Mulțumesc. Nu pentru ce. Îți mulțumesc că ai decis să ai grijă de soacra mea. Dar cum altfel? Lilia Stepanovna m-a ajutat atât de mult. Dacă ai vreo informație, ține-mă la curent. Bine, Oleg, cu siguranță. Întreaga zi, fiind la lucru, Oleg s-a gândit că poate a exagerat acuzând-o pe Alexandra de intenții rele în legătură cu Lilia Stepanovna. Poate că, de fapt, fata căuta doar o locuință, iar el s-a năpustit asupra ei cu acuzații. În pauza de prânz, Oleg a fost sunat de prietenul său, Petru, care lucrează în poliție, și i-a propus să se întâlnească. Acum sunt aproape de biroul tău. Putem să ne întâlnim într-un cafe. Să luăm prânzul și să discutăm. Am verificat-o pe Alexandra. Îți voi spune totul la întâlnire. Bine, a spus Oleg, bucurându-se că prietenul său a aflat totul atât de repede. Dacă e cazul, eu plătesc. Se pare că spune adevărul. I-a raportat Oleg lui Petru la întâlnire. A venit din sat, unde i-au rămas tatăl și mama vitregă. Mama a murit de mult. Nu are antecedente penale, nici măcar nu a fost chemată la poliție. Asta este tot. Și de ce ai suspiciuni în legătură cu această fată? Ce nu este în regulă? Mi s-a părut ciudat că a apărut atât de brusc în viața soacrei mele. Așa că m-am gândit. Înțeleg. Ai decis să fii vigilent? Cam așa. Nu vreau ca Lilia Stepanovna să aibă probleme. Știi câți escroci s-au înmulțit acum? Da, știu. Rareori trece o zi fără ca cineva să nu vină să depună o plângere pentru înșelăciune. Așa este. Când auzi constant astfel de povești, devii inevitabil suspicios. Ei bine, măcar acum mi-a mai revenit puțin liniștea. Un pic. Cum ești? Nu ne-am mai văzut de mult. Ești tot singur? A întrebat Petru, savurând cu poftă o supă de orez. Nu ai ghicit. Se pare că am întâlnit o fată cu care aș putea avea o relație. Nu cumva este Alexandra? A întrebat prietenul cu un zâmbet. Poate de aceea verifici informațiile despre ea? Te amuzi. Nu, desigur, nu este ea. De ce nu? Judecând după fotografie, este foarte drăguță.
Poate, dar nu este deloc tipul meu. Ei bine, în viață se întâmplă orice. Cum se spune, niciodată să nu spui niciodată. De-a lungul anilor de serviciu în poliție, am văzut atât de multe încât nu mă mai miră nimic. Recent a fost un caz. Un bărbat și-a bătut soția, și nu este prima dată, dar de data aceasta atât de rău încât a ajuns la spital, iar ea a refuzat să depună plângere, cu niciun chip. Am vorbit personal cu ea. Nu, a spus ea, eu sunt de vină, m-am comportat greșit, iar eu îl iubesc și nu pot trăi fără el. Și, în general, este foarte bun și bâlând când nu bea. Ce fel de dragoste este asta? Explică-mi. De unde să știu? Așa este. Nu înțeleg. Nu este dragoste, ci un fel de masoism. Ascultă, cine este fericita pe care o ai în planuri de viitor? Ne-am cunoscut la ziua de naștere a lui Arcașca. Este verișoara Elenei, Cristina. O fată minunată. Ne întâlnim de curând, dar simt deja că între noi ar putea ieși ceva. Ei bine, Dumnezeu să te ajute, mă voi bucura pentru tine. Mă inviți la nuntă. Cu siguranță. A durat mult timp doliul tău după Natalia, sincer să fiu. Credeam că nu te vei hotărî niciodată să ai o nouă relație. Natalia va rămâne mereu în inima mea. Am iubit-o foarte mult, iar ea este mama singurei mele fiice. Dar viața continuă și m-am săturat să fiu singur. Apropo, Maria, cum este? A acceptat-o pe aleasa ta? Petia, aici este problema. S-a plâns Oleg. Deocamdată, Cristina nu-i place. Fiica spune că seamănă cu o mamă vitregărea dintr-o poveste. Asta e fantezia copilului. Și, de fapt, a văzut-o doar o singură dată. De unde aceste concluzii? Cristina nu este deloc rea. Dimpotrivă, Mariei i-a plăcut foarte mult. Tot timpul mă întreabă despre ea și vrea să se împrietenească. Iar eu nu știu cum să-i spun Cristinei că fiica nu este încă pregătită pentru un contact cu ea. Da, e o problemă. Dar poate că e un motiv să ne gândim? La ce? Oleg nu a înțeles. Cum adică? Copiii mici simt foarte bine falsitatea. Mult mai bine decât noi, adulții. La fel ca și animalele. Îți voi povesti un caz ca exemplu. La noi trăiește o pisică. Da, tu ai văzut-o. Proșca. Îmi amintesc, desigur, de Prohorul vostru. O pisică frumoasă. Așadar, el este de fapt bâlând și nu agresiv. Dar, într-o zi, a venit la noi o colegă a soției. Irina, uneori, îmi cere să-i fac ceva la comandă. Și colega a rugat-o să-i croiască o rochie. A venit, deci, această doamnă la probă, a văzut-o pe Proșca și a spus: ce pisică frumoasă, vino aici, te voi mângâia. Și ce crezi? Proșca a început să mârie la ea, și-a arcuit spatele și nu s-a lăsat să fie luat în brațe. Aceasta s-a supărat chiar. Iar mai târziu, Irina a aflat că această doamnă vorbește despre ea tot felul de prostii pe la spate. O bârfitoare! Irina nici nu știa despre asta, dar Proșca a simțit deja că în fața lui se află o persoană rea. Așa sunt și copiii. Așa că m-aș gândi dacă aș fi în locul tău. Ei bine, știi, Petia, dacă ne gândim la logica ta, ar trebui să ne îndrept atenția spre această Alexandra, chiriașă. Maria o adoră pur și simplu. Mi-a bătut la urechi cât de minunată este Alexandra. Iată, îți spun că e un motiv să ne gândim. Ei bine, nu, mie îmi place Cristina, nu Alexandra, a obiectat Oleg prietenului său. Și totuși cred că te înșeli. Poate că Maria doar este gelos? Asta se poate întâmpla. Poate, probabil. Petia a ridicat din numeri. Bine, prietene, cred că te vei descurca singur. Sau viața va pune totul la locul lui. Ți-am spus doar părerea mea, dar decizia este a ta. Mulțumesc pentru prânz. Vino cu fiica ta la noi în vizită cândva. Irina va fi bucuroasă să vă vadă. Cu siguranță, Petia. Îți mulțumesc din nou. Transmite-i lui Irina salutări mari. Le voi transmite. Totul. Eu plec. Trebuie să mă întorc la serviciu. Oleg a terminat ceaiul, a plătit pentru prânz și a ieșit din cafenea. Mai era puțin timp până la sfârșitul pauzei de prânz, așa că nu s-a grăbit. Va avea timp să stea la birou, dar acum e mai bine să respire aerul proaspăt de toamnă.
Bărbatul se gândea la cuvintele lui Petia despre Cristina, despre faptul că Maria simte falsitatea. Ce falsitate! El, comunicând cu Cristina, nu a observat nimic deosebit. O fată destul de sinceră și deschisă. Sau poate că nu se pricepe bine la oameni. Dar îl atrage atât de mult Cristina, se simte bine și ușor cu ea. Și nu intenționează să renunțe la ea. Oleg a decis că trebuie să mai facă o încercare. Sâmbătă o va invita pe Cristina în vizită și, poate, de data aceasta totul va fi diferit. Maria va comunica cu ea și va înțelege că Cristina nu este deloc rea, iar tot ce i-a spus Petia este o prostie. Pur și simplu, Maria are o fantezie foarte bogată și, poate, este și gelos. Are nevoie de timp să se obișnuiască cu faptul că în viața tatălui ei a apărut o femeie. Revenind la birou, Oleg s-a dus direct în biroul directorului pentru a cere permisiunea de a pleca mai devreme de la muncă. Bărbatul se pregătea să meargă la spital și să discute cu medicul curant, Lilia Stepanovna. De asemenea, trebuia să ajungă să o ia pe Maria de la grădiniță. Din fericire, medicul i-a spus lui Oleg că viața soacrei sale nu este în pericol, dar în următoarele 10 zile va rămâne în spital sub observație pentru a evita complicațiile periculoase, având în vedere vârsta înaintată a femeii. De asemenea, a permis să-i aducă Lilei Stepanovna mâncare de acasă, fiind de acord că are nevoie de o alimentație bună, ceea ce o va ajuta să se recupereze mai repede. Oleg a sunat imediat-o pe Alexandra și i-a transmis cuvintele medicului. Dar la grădiniță, bărbatul a avut o surpriză foarte neplăcută. Oleg Constantinovici, de mâine ne închidem pentru carantină, i-a spus Oleg educatoarea fiicei sale, Emma Borisovna. Cum? A întrebat Oleg. Pentru cât timp? Deocamdată pentru o săptămână, iar apoi vom vedea. Virusul circulă, sunt foarte mulți copii bolnavi. Unii au forme ușoare, iar alții se îmbolnăvesc grav. Câțiva dintre elevii noștri au ajuns chiar la spital. Se îmbolnăvesc foarte grav. Șefa a decis să închidă grădinița pentru carantină. Vă vom anunța cu siguranță când va fi din nou posibil să aduceți copiii. Așa că Oleg s-a gândit la neșansa lui, întorcându-se cu Maria de la grădiniță. Lilia Stepanovna este în spital și nu va putea să stea cu nepoata. Și ce să facă? Să ia zile de concediu. Nu este o opțiune. Acum lucrează la un proiect foarte important. Conducerea pur și simplu nu va înțelege. Iar în cazul în care proiectul se finalizează cu succes, directorul a promis un bonus bun. El și Maria și Cristina ar fi putut merge în vacanță. Așa că Oleg avea aceste planuri. Cum se strică acum totul? Tati, eu nu voi mai merge la grădiniță. A întrebat Maria pe tatăl ei, care a auzit conversația tatălui cu educatoarea. Se pare că așa este, fiica mea. Grădinița ta s-a închis pentru carantină. Și ce este carantina? Oleg, explicând într-un mod pe înțelesul fetiței, a explicat ce este, după care și-a pus întrebarea cu voce tare. Și ce să fac acum? Nu știu, a răspuns Maria, gândind că întrebarea este adresată ei. Cu cine voi fi, dacă bunica este bolnavă? Cu mătușa Dașa? Mătușa Dașa lucrează, iar Ania merge la o altă grădiniță, o grădiniță privată. Da, știu. Ania a spus că la ei în grup sunt foarte puțini copii. La noi sunt mulți. Tati, poate că Alexandra va rămâne cu mine, până când grădinița este în carantină? Ajungând acasă, Oleg s-a apucat de gătit cina, continuând să se gândească la ce să facă. Să o ia pe fiică cu el la muncă nu este cea mai bună idee. A mai făcut asta de câteva ori, dar atunci a fost doar pentru câteva ore, iar acum va trebui să fie pentru o zi întreagă. Va fi o prostie și Maria se va plictisi, iar el va fi constant distras, iar el trebuie să se concentreze pe munca la noul proiect. Gândurile bărbatului au fost întrerupte de un apel telefonic. Era Alexandra. Oleg, ai spus să-mi spui dacă apar noutăți, a spus ea. Da, Alexandra, te ascult. S-a întâmplat ceva. Tocmai am vorbit cu Lilia Stepanovna. Ea a spus că se simte mai bine. Gâtul nu mai doare atât de tare și a apărut apetitul. Mâine dimineață îi voi aduce supă de pui și chiftele la abur. Și voi face compot. I-a plăcut foarte mult compotul meu de merișoare. Alexandra, mulțumesc. Hai să-ți trimit bani pentru produse. Spune-mi, la ce număr de telefon sunt legate cardurile tale? Ce spui, Oleg, nu este nevoie.
Avem produse și avem și bani. Am primit avans, așa că totul este în regulă. Alexandra, scuză-mă, dar ai spus că ai luat concediu? Da, așa este. Lilia Stepanovna are nevoie de ajutorul meu, iar eu trebuie să mă ocup de căutarea unei locuințe. Și de ce ai nevoie de asta? S-a mirat Oleg. Cum adică? Nu vrei să locuiesc la soacra ta? Consideră că am niște gânduri rele. Nu vreau să fiu acuzată de nimic și nu vreau să mă justific. Și nu vreau ca Lilia Stepanovna să aibă probleme din cauza mea. Alexandra, ascultă, am greșit, scuză-mă. Pur și simplu nu te cunoșteam deloc, iar soacra mea este o femeie singură. Astfel de femei devin adesea o pradă ușoară pentru tot felul de oameni necinstit. Dar acum văd cu ce căldură te raportezi la Lilia Stepanovna și înțeleg că am greșit. Și Maria te amintește tot timpul. Îi placi foarte mult. Maria este minunată. Și eu mă gândesc la ea. Cum este? E bine. Totul este în regulă, dar a apărut o problemă. Grădinița se închide pentru carantină și nu știu ce să fac. Lilia Stepanovna a fost întotdeauna ajutoarea mea, iar acum este în spital. Oleg, dacă ai permite, aș putea fi cu Maria, dar probabil că nu-mi vei încredința copilul. Iar Oleg s-a gândit pentru o clipă. Asta ar fi o soluție. Dar poate că nu poate avea încredere în Alexandra 100%. Și deși bărbatul a recunoscut deja că a greșit față de ea și s-a și scuzat, o umbră de îndoială totuși mai rămânea. Oleg, de ce taci? A întrebat între timp Alexandra. Pot să te ajut. Eu și Maria ne-am înțeles foarte bine. Da, știu, Alexandra. Maria este încântată de tine, sincer. Am promis că vom desena împreună. Vrei, îți dau pașaportul meu, dacă asta te va liniști. Fără pașaport, cu siguranță nu voi pleca nicăieri. Oleg s-a simțit brusc stânjenit și rușinat. S-a năpustit asupra sărmanei fete cu acuzații și încă nu îi crede complet, iar ea, se pare, este sincer pregătită să ajute. Și el are nevoie de aceasta ajutor. Nu, Alexandra, ne descurcăm fără pașaport, a spus Oleg, și brusc i-a venit în minte o idee pe care a exprimat-o imediat. Ai putea să locuiești cu noi, cu Maria. Avem loc în apartament. Avem 3 camere. Pur și simplu, ca să nu te mai plimbi încolo și încoace. Mâncarea pentru Lilia Stepanovna o putem pregăti la mine, iar eu voi duce totul la spital pe drumul spre muncă. Așa va fi mai convenabil pentru toată lumea, în special pentru tine. Dacă este convenabil, a răspuns Alexandra nesigură, fiind foarte surprinsă de propunerea lui Oleg. Desigur, este convenabil. Îți spun că avem loc pentru toată lumea. Vei avea o cameră separată. Nu-ți face gris. Bine, atunci pregătește-te. Acum termin cu cina și venim cu Maria să te luăm. Chiar astăzi? A întrebat fata cu o voce puțin speriată. Da, chiar astăzi. Și nu-ți fie frică. Știu că te-am speriat cu suspiciunile mele. Am greșit și am fost nedrept față de tine. Vreau să îndrept asta. Când Oleg i-a spus fiicei că Alexandra va locui o vreme cu ei, fetița a început să bată din palme și s-a aruncat în brațele tatălui ei cu strigăte de bucurie. Oleg știa că fiica se va bucura, dar nu se aștepta la o astfel de reacție entuziastă. Nu cumva Petia are dreptate și fiica lui de 5 ani se pricepe mai bine la oameni decât el? A început să-și amintească isteria și supărarea Mariei când i-a spus că îi place Cristina. Ce reacție opusă! La o oră după aceea, Alexandra era acasă la Oleg, au cinat împreună, după care Alexandra și Maria au mers în camera fetiței. Maria abia aștepta să-i arate Alexandrei desenele ei. Iată că au trecut 4 zile de când Alexandra locuia în apartamentul lui Oleg, iar bărbatul s-a liniștit complet în privința ei. În fiecare zi, când se întorcea de la muncă, fata îl întâmpina cu o cină delicioasă. Iar Maria povestea cu entuziasm cât de bine și interesant au petrecut timpul cu Alexandra. Fetița avea ochii strălucitori. Oleg nu mai văzuse fiica atât de fericită de mult timp. Era foarte recunoscător Alexandrei pentru grija față de fiica lui și, în același timp, simțea o vină față de ea. Îi era rușine să-și amintească cum a fotografiat-o pe ascuns pe ea și a trimis poza lui Petia, cum i-a amenințat pe Alexandra, crezând că este o escroacă. Și cel mai important, observa că îl atrage acasă. Nu, și înainte se grăbea să ajungă acasă la fiica sa, dar acum se grăbea nu doar pentru Maria,
ci și pentru Alexandra. Vineri, întorcându-se de la muncă, Oleg a decis să o bucure pe Alexandra și să-i cumpere un buchet de flori, ca o recunoștință pentru bunătatea și grija ei. Când a ieșit din florărie, telefonul lui a sunat. Era Cristina. Și Oleg și-a amintit brusc că nu a sunat-o de duminică, deși până atunci se sunaseră în fiecare zi. Și, de fapt, nu s-a gândit prea mult la ea în toate aceste zile. Salut! Unde ai dispărut? A întrebat fata îngrijorată când Oleg a răspuns la apel. Îmi pare rău, Cristina, am fost prins. Atâtea s-au adunat, a răspuns bărbatul. S-a întâmplat ceva. Soacra în spital, la muncă e haos, iar grădinița s-a închis pentru carantină. Și cu cine este acum fiica ta? Cu Alexandra. Cu ce altă Alexandra? Este o rudă sau o prietenă? Nu, Alexandra este fata, chiriașa soacrei mele. Fata. Deci? Chiriașa. Tânără și frumoasă. Tonul Cristinei a devenit imediat nemulțumit. Ce legătură are asta? Alexandra a fost de acord să mă ajute. Lui Oleg nu i-a plăcut tonul Cristinei. Acum înțeleg de ce nu mi-ai sunat în ultimele zile. Deloc din acest motiv. Îți spun că am fost prins. Bine. Fata a decis să-și mai tempereze tonul, gândind că astfel îl poate speria pe Oleg, nu sunt suficient de apropiați pentru ca ea să-i facă o scenă de gelozie. Și trebuie să afle ce este cu Alexandra. Este foarte posibil ca ea să nu fie deloc o rivală. Când ne vedem? A întrebat Cristina, încercând să pară veselă și relaxată. Oleg și-a amintit că planificase să o invite pe Cristina în vizită sâmbătă, dar acum nu mai avea deloc chef. În plus, Alexandra locuia cu el. Emma Borisovna a anunțat că grădinița va fi închisă încă o săptămână pentru carantină, iar Alexandra a decis să mai ia o săptămână de concediu pentru a fi cu Maria. Oleg se simțea stânjenit, dar Alexandra l-a asigurat că totul este în regulă. Oricum, îmi petrec concediul în oraș, nu plec nicăieri, așa că nu-mi pasă când îl iau. Iar Oleg s-a gândit că ar trebui să-i mulțumească Alexandrei pentru ceea ce face pentru ei, pentru Maria și pentru Lilia Stepanovna. De exemplu, să meargă toți împreună la mare pentru o săptămână. Și faptul că se gândea recent la o vacanță comună cu Cristina a dispărut din mintea bărbatului. Întrebarea Cristinei despre când se vor vedea l-a pus pe Oleg într-o situație neplăcută. Hai să-ți sun mai târziu. Trebuie să-mi rezolv problemele, a spus bărbatul. Bine, voi aștepta. Cât mai calm, a răspuns fata, deși în realitate sufletul ei era foarte neliniștit. Oleg, de ce? S-a rușinat Alexandra când bărbatul i-a înmânat un buchet splendid de trandafiri. Asta este de prisos. Alexandra, aceasta este recunoștința mea pentru bunătatea pe care o arăți pentru noi. Nu-mi pot imagina cum ne-am descurca acum fără tine. Nu este deloc greu pentru mine. Alexandra a zâmbit, luând buchetul. Petrec timpul cu Maria cu atât de multă plăcere. Ar trebui să-ți mulțumesc eu pentru că mi-ai permis să interacționez cu fiica ta. Alexandra, hai să trecem la tu, dacă nu te deranjează. Desigur, nu mă deranjează. Oleg, hai să trecem la tu. Așadar, Alexandra, vreau să-ți cer din nou scuze pentru că la început am reacționat atât de negativ la apariția ta în viața Lilia Stepanovna. Îmi este foarte rușine. M-am comportat groaznic. Te-am supărat. Nu meritai un astfel de tratament. Oleg, totul este în regulă. Cum ai fi putut reacționa altfel? Timpul este așa. Nimeni nu poate fi crezut. Îți mulțumesc foarte mult pentru flori. De unde ai știut că îmi plac trandafirii albi? Nu știu. Soția mea decedată iubea trandafirii albi. Îi cumpăram mereu pentru ea. Scuză-mă, cred că am spus ceva greșit. Totul este în regulă. Îți mulțumesc. Acum voi pune florile în apă și vom lua cina. Am pregătit carne la cuptor și salată grecească. Mirosul este pur și simplu divin. Mor de foame. Astăzi am avut atât de mult de lucru încât nu am reușit să prânzesc. Cum îți merge cu Oleg? A întrebat Elena, sunând-o pe Cristina. Oh, nu mă întreba. Cu câteva zile în urmă totul era bine, iar acum nu mai știu. Ce s-a întâmplat? Ultima dată când am vorbit, erai atât de entuziasmată. M-am gândit că vă pregătiți pentru nuntă. Ei bine, da, și eu am crezut asta. Dar Oleg a dispărut câteva zile,
Nu m-a sunat și nu mi-a scris. Ieri nu am mai putut și l-am sunat eu. Mai bine nu o făceam. Chris, nu te mai tortura. Ce s-a întâmplat? A spus că este foarte ocupat. Și că în viața lui a apărut o Alexandra. Ce Alexandra? S-a mirat Elena. Spune că este chiriașa soacrei lui. Și acum această Alexandra stă cu Maria, deoarece grădinița s-a închis pentru carantină. Și ceva în sufletul meu din cauza asta nu este bine. Dar nu te mai gândi la asta prea devreme. Nu ai văzut-o pe această Alexandra. Poate că este bătrână și urâtă. Sau cântărește 100 de kilograme. Bine, dacă așa stau lucrurile, a suspinat Cristina. Simt că tu, surioară, ești complet fără dispoziție, a spus Elena. Vrei să ne întâlnim mâine, să ne plimbăm prin magazine și să bem o cafea undeva, să vorbim din suflet, să ne mai destindem puțin? Da, hai, a fost de acord Cristina, căreia nu-i plăcea deloc să petreacă ziua de sâmbătă singură. Sâmbătă dimineața, Oleg le-a propus Alexandrei și Maria să se plimbe pe malul apei. Toamna din acest an era minunată. Toată lumea se aștepta la frig, dar acesta nu venea deloc. Octombrie îi răsfăța cu vreme caldă și fără vânt. De ce să stăm acasă într-o zi atât de minunată? A spus bărbatul. Ura! S-a bucurat Maria. Și vom merge la cafenea. Vreau pizza. Cu siguranță. Așa că, dragi doamne, pregătiți-vă, aranjați-vă și hai să mergem la plimbare. Cristina și Elena au ieșit din centrul comercial, au dus cumpărăturile la mașină, după care Elena a spus, aici, pe mal, este aproape. Acolo s-a deschis o nouă cafenea. Am fost acolo weekendul trecut cu Arcadie și Denis. Au niște prăjituri delicioase. Hai să mergem acolo? Vreau să cumpăr prăjituri pentru acasă. Ai mei cu siguranță nu vor refuza. Hai, a răspuns Cristina. Nu mai fusese pe mal de 100 de ani. Și deși își urmărea silueta, acum nu va refuza o prăjitură. După cumpărături, apetitul s-a trezit. În timp ce surorile așteptau comanda, au început să discute. Mi se pare că Oleg se îndepărtează de mine, a recunoscut Cristina. A promis că va suna și nu a sunat. Ce să fac? Nu vreau să mă impun, dar nici nu vreau să-l pierd. Oleg îmi place foarte mult. Așteaptă. Cristina. Ți-a spus că are multe de făcut. Poate că este pur și simplu obosit. Se duce la soacra lui la spital, duce pachete. Nu te mai gândi la asta prea devreme. Știi că și tu îi placi foarte mult. Totul va fi bine. În acel moment, ușa cafenelei s-a deschis, iar Oleg, Alexandra și Maria au intrat. Cristina stătea cu spatele la ei, dar Elena a văzut imediat această companie, care părea o familie foarte fericită. Ce ai? A întrebat Cristina, observând cum s-a schimbat fața surorii ei. Chiar nu știu cum să-ți spun. Spune, ai văzut pe cineva? Cristina s-a întors și nu și-a putut crede ochilor. Fata s-a ridicat imediat de la masă și s-a îndreptat spre Oleg. Salut! A spus ea iritată. Salut! Cristina! A răspuns Oleg calm. Deci, nu ai timp pentru mine, dar ai timp pentru asta. Cum o cheamă? Alexandra, voi și Maria, luați loc la masă și faceți comanda. Mă întorc imediat, a spus Oleg și a propus Cristinei să iasă afară. Și cum se înțelege asta? S-a năpustit fata asupra lui imediat ce au ieșit din clădirea cafenelei. Ce anume, Cristina? I-am propus fiicei și Alexandrei să se plimbe. Nu înțeleg de ce ar trebui să mă justific ție pentru asta. E normal. Dacă m-ai părăsit, spune-mi, m-ai schimbat pe această fată. Te rog, alegeți cuvintele. Alexandra nu este fată. Este prietena mea și mă ajută. Îmi dau seama ce fel de ajutor îți oferă, a spus Cristina, dând din nas. Te înșeli. Între mine și Alexandra nu este nimic. Deci nu ascund că îmi place. Dar felul în care te comporți acum nu-mi place deloc. La ce este această scenă? Dar tu... Cristina era în afara ei de furie. Ești un ticălos și un mincinos. În timp ce Oleg și Cristina își clarificau relațiile afară, Elena s-a apropiat de Maria, la care s-au așezat Maria și Alexandra. Bună ziua, mătușă Elena! A salutat fetița. Bună, Maria! A zâmbit femeia și s-a adresat Alexandrei.
Și tu trebuie să fii Alexandra, chiriașa Lili Stepanovna. Da, a răspuns fata. Eu sunt Elena, soția lui Arcadie. Este un prieten apropiat al lui Oleg. Foarte plăcut. Elena. Mă bucur să te cunosc, a răspuns Alexandra prietenoasă. Elena a vrut să spună că nu este foarte plăcut să-l vadă pe Oleg în compania Alexandrei, dar nu a vrut să spună asta în fața fetiței. Nu era cazul ca Maria să devină martoră la neînțelegerile lor. Femeia a privit-o cu atenție pe Alexandra, observând că este foarte atrăgătoare și, prin urmare, temerile Cristinei nu sunt neîntemeiate. Și dacă luăm în considerare că Oleg nu a sunat-o pe Cristina de câteva zile, putem concluziona că a apărut un interes pentru o altă femeie. Ce rapid se mișcă! Totuși, atâția ani a purtat doliu după soția decedată. Și acum, se pare, s-a lăsat dus de val. Îi învârte pe amândouă în jurul degetului. Mătușă Elena, de ce a ieșit tata cu această mătușărea? A întrebat Maria pe Elena. Te referi la Cristina. Ea nu este deloc rea, este foarte bună și bâlândă. A început să o apere pe sora ei, Elena. Nu-mi place, a spus fetița. Elena nu a apucat să răspundă nimic, pentru că Oleg și Cristina s-au întors în cafenea. Părăsim acest loc, a spus Cristina nervoasă surorii ei și, luându-și poșeta, s-a îndreptat rapid spre ieșire. Cris, dar prăjitura? Comanda a fost deja adusă. A strigat Elena după ea. Dar Cristina nu a reacționat deloc la cuvintele ei. S-a apropiat de Oleg și a șoptit încet. Da, și du-te tu pe toate cele 4 colțuri. Cine te mai vrea? Văduv cu remorcă. Ești o nimica toată și tot te va părăsi. După aceste cuvinte, a părăsit cafeaua, iar Elena, plătind chelnerului și împachetând prăjitura neatinsă într-un recipient din plastic, s-a grăbit să o ajungă din urmă. Ei bine, dragi doamne, v-ați hotărât deja cu comanda? A întrebat Oleg, așezându-se la masă. Oleg, este prietena ta? A întrebat Alexandra. Foarte frumoasă. Nu, Cristina nu este prietena mea, a răspuns Oleg, și hai să nu mai vorbim despre ea. Bine, cum vrei. Oleg era chiar bucuros că a clarificat lucrurile cu Cristina. Astăzi a înțeles definitiv că nu este persoana lui. Și bine că relația lor nu a avansat prea mult. Ultimele ei cuvinte, aruncate în fața lui, erau atât de oribile, încât acum Oleg nu înțelegea cum a putut să se îndrăgostească de această femeie și să nu observe sufletul ei putred. Dar Alexandra, bărbatul înțelegea că este din ce în ce mai atras de ea. Cât de ciudat este să fie viața, și departe de a fi întotdeauna prima impresie despre o persoană corectă. Totuși, Maria a simțit imediat cine este cine. Îi părea rău că nu l-a ascultat pe fiica sa, nu și-ar fi pierdut timpul cu Cristina. Cris, ce ți-a spus? A întrebat Elena, ajungând-o din urmă pe soră. Rău. Ce rău este? A strigat Cristina. A spus că între noi nu va ieși nimic. Așa? Da. O urăsc. De unde a apărut această nimica toată, Alexandra? Ai văzut-o? Nu este nimic de văzut. O molie incoloră. Dar mie mi s-a părut foarte simpatică. I-a replicat sora Elena. Îți mai și iei apărarea. Păsărea asta mi l-a luat pe Oleg. Nu o apăr, doar spun ce cred. Nu este nimica toată. Pe cine susții, de fapt? A strigat Cristina. Liniștește-te, desigur că pe tine. Doar că ai făcut o scenă de gelozie lui Oleg, asta l-a îndepărtat de tine. Perfect. Și ce? Crezi că ar fi trebuit să fac? Să mă cunosc cu fata asta și să fac pe fericita? Poate să mă împrietenesc cu ea? Nu, desigur. Dar nici să te arunci asupra lui Oleg cu acuzații nu a fost necesar. Asta nu mă așteptam de la tine, surioară, și asta în loc de sprijin. Îți mulțumesc. A strigat Cristina și a accelerat pasul, aproape alergând. Unde te duci? A strigat Elena. Mașina mea nu este parcată acolo. Voi merge acasă cu autobuzul, a răspuns Cristina, întorcându-se. Nu fi nebună, Cris, hai să te duc acasă, sau măcar ia-ți pachetele din mașină. Dar Cristina era acum atât de supărată pe soră, încât nu mai voia să vorbească cu ea. Și nu voia să se urce în mașina ei. Iar despre pachetele cu haine nu-i păsa. Să le lase Elena. Cristina voia să ajungă acasă cât mai repede și să-și dea frâu liber lacrimilor.
Seara, când Maria s-a culcat, Oleg i-a propus Alexandrei să bea ceai. Pot să te întreb ceva? A spus Alexandra. Întreabă. Eu despre fata din cafea, despre Cristina. Dacă nu este prietena ta, de ce s-a comportat așa? Alexandra. Am ieșit cu Cristina, dar foarte puțin. Îmi plăcea, dar apoi. Ce apoi? Apoi am realizat că îmi pasă de o altă fată. Și se pare că este deja dragoste. Așa este. Alexandra, vorbesc despre tine. De când te-ai mutat în casa mea, aici a devenit mai cald și mă surprind gândindu-mă că mi-aș dori să fii mereu alături de noi. În ultimele zile m-am simțit atât de fericit. Din cauza că ești aici. Oleg, așteaptă. Nu mă întrerupe. Crede-mă, m-am gândit bine înainte să-ți spun asta. Nu sunt vorbe goale. Și nu te voi grăbi. Sunt pregătit să aștept cât va fi nevoie. Dar cel mai mult mă tem acum să te pierd. Alexandra. Alexandra nu știa ce să-i răspundă lui Oleg, îi plăcea și lui, dar cumva evenimentele se desfășurau prea repede. Cu puțin timp în urmă, Oleg o disprețuia, o acuza de intenții rele, iar acum îi mărturisește dragostea și spune că nu poate trăi fără ea. Așa ceva se întâmplă. Numai în basme, pe care Maria le adoră. Te rog, nu mă grăbi, a spus Alexandra încet. După o săptămână, carantina s-a încheiat la grădiniță, iar Alexandra s-a întors la Lilia Stepanovna, pe care între timp o externaseră din spital. Femeia nu a putut să nu observe schimbările survenite în relațiile dintre chiriașa ei și Ginere. Și aceste schimbări nu puteau decât să o bucure pe Lilia Stepanovna. Fiind în spital, s-a gândit mult la faptul că Oleg ar putea fi fericit alături de o femeie ca Alexandra. Și Maria o adoră pe Alexandra, ceea ce era foarte important. Numai că ar trebui să-i împingă unul spre celălalt, s-a gândit Lilia Stepanovna. Dar s-a dovedit că viața a aranjat totul la locul lui. Au trecut 3 luni înainte ca Alexandra să înțeleagă complet că și ea îl iubește pe Oleg și vrea să fie cu el. Și după o lună s-au căsătorit. Nu au organizat nuntă. Amândurora nu le trebuia. Tot ce voiau era să fie împreună. Și-au trăit mult și fericiți. A spus Alexandra, închizând cartea. Cum sunteți tu și tata? A întrebat Maria. Ei bine, nu știu, mi-ar plăcea să fie așa. Și eu vreau să fie așa, mămică, a spus fetița și a îmbrățișat-o pe Alexandra. Tu nu ne vei părăsi nicăieri. Desigur că nu, draga mea. Voi fi mereu aproape. Te iubesc foarte mult. Și eu te iubesc, fetiță, a răspuns Alexandra, strângând-o la piept pe Maria, pe care într-adevăr o iubise din toată inima. A adormit? A întrebat Oleg, când Alexandra a ieșit din cameră. A adormit. Îți dai seama, astăzi m-a numit pentru prima dată mamă. Chiar. E minunat. Da, sunt foarte fericită din cauza asta. Și am o veste pentru tine. Încă una. Spune. Mariei îi va fi un frate sau o surioară. Am fost astăzi la doctor, așa că este deja sigur. Oh, ce veste! Ce fericit sunt! Alexandra! Și eu sunt foarte fericită că în viața mea ești tu și Maria, și Lilia Stepanovna. Sunteți familia mea și nu mai pot imagina viața fără voi. Și nu trebuie să te imaginezi. Oleg a zâmbit și, ridicându-și soția sa miniaturală în brațe, a început să o învârtească prin cameră.